Salutare tuturor și bun venit la Pescuit cu Total Fishing. Sunt Radu Dăscălescu și ca de obicei joia vă propun câteva ore de pescuit. Astăzi ne aflăm pe lacul Cenușaru în compania lui Mircea Gheran. Stând la echipa MG și m-am gândit că astăzi să avem ocazia să discutăm și să experimentăm câteva ore de pescuit de competiție. Ce înseamnă pescuitul de competiție la crab? Cu Mircea ne-am văzut și în studio, după cum bine știți, și vă invit să intrați pe canalul de YouTube la Pescuit cu Total Fishing pentru a vă lămuri în ceea ce privește emisiunile făcute cu Mircică. Bun venit, Mircea, din nou! Salutare din nou, salutare tuturor! Ați văzut că mai devreme, cu câteva ore, când ne pregăteam aici pentru live, am făcut o scurtă intervenție. Mircea ne povestea și ne promitea faptul că astăzi vom discuta multe aspecte legate de pescuitul crapului în regim de competiție sau, alte cuvinte, presiune mare, pentru că despre asta e vorba, să știți. Este o perioadă în care presiune foarte mare pe lac, sunt foarte multe echipe și fiecare are strategia lui. Da, da. Și apropo de strategii, Mircea, cum dați voi startul? Pentru că astăzi la ora 12 s-a auzit pentru prima dată start concurs, nu? Da, astăzi la ora 12 a început competiția. Suntem pe standul 14. Un stand care la campionatul regional am avut echipe unde au pescuit și rezultatul a fost foarte bun. Cert e că în momentul de față, fiind foarte, foarte cald afară, am abordat începutul de concurs cu nădire la pescuitul tenului. Ai început cu tenul. Cum de altfel îmi place mie și rezultatele nu... Ca de obicei, pe fugă. N-au încetat să apară. Am prins destul de mulți pești, am și scăpat câțiva pești, dar ce să facem, asta face parte din competiție. Cât despre strategie, sunt adeptul pescuitului la punct fix. De regulă îmi caut locuri astfel încât să nu fiu înghesuit de către vecini, astfel încât să nu putem să împărțim peștii în timpul competiției. Ca, deci, pas, da. ca punct aici în standul nostru, am ales chiar salcia din mijlocul standului, unde am nădit pe ea și pescuim în jurul acelui loc cu două lansete și cu celelalte două lansete către extremitățile standului. În timpul unui concurs, voi vă blocați oponenții, adică capetele de stand? Băi, ai atins un punct aici tare rău de tot. Vreau să ți spun că partea asta cu blocatul, cel puțin la pescuitul crapului, cam greu să faci. Și spun de ce, pentru că e greu să mă poată contrazice pe mine cineva în situația în care acum 2 ani de zile, tot pe balta asta, am pescuit pe standul 1. Ok. Stand care vineri a început competiția și cu o zi înainte, nu, de fapt, joi noaptea spre vineri, s-au răsturnat 2 remorci de grâu. E o chestiune pe care, da, am discutat-o. S-a discutat? Da, am discutat-o în live-ul da. Trecut, da. Da, mi-ai povestit. Voi, de remorca de cum grâu. Cum să blochez pe cineva în situația în care noi am avut 6 tone de grâu acolo răsturnate în fața noastră? Da? E greu. Ce să, adică trebuia atunci, să presupunem că na, de-aia grâul ăla și fi aruncat eu, da? Păi trebuia să fac masacru mondial. Corect. Nu s-a întâmplat de altfel și nici toți peștii din Balta n-au venit acolo ca să, ia uite-te, să prindem numai noi și ceilalți să se uite la noi. Deci și totuși, asta cu ăla era un tăiat de standard, nu am zis de tăiat, am întrebat de blocat. De blocat, da. Da. Chestia asta cu blocatul e mai greu. Eu sunt de părere că virgulă contează enorm de mult pescarul, după care standul. Dacă ai pescari buni în stânga-dreapta ta, vei împărți peștii respectivi cu echipele vecine. Dacă pescarii respectivi nu știu să abordeze și să prindă peștii respectivi care îi are pe zonă, e mai automat dificil. Că ei nu vor sta priponiți niciodată în locul respectiv, migrează, vin într-o parte, într-alta și automat că fiecare echipă, cum își abordează partida, așa poate să o ducă până la final. Bine sau rău? Îmi cer scuze pentru că, așa cum observați în cameră,
membrii echipei MG mai pot să ne mai acopere, pentru că în regim de concurs sunt lucruri. Apropo de ce de strategie, schimbăm cu 3 lansete pescuim după ten. Lansetele le schimbăm la 15 minute, 20 de minute, pescuim cu momitoare, cu Tengo pe momitor și cu Tengo la săculeț, Tengo galben. Ca să putem... E un ritm destul de alert în stanță, știți, nu e liniște, nu se bronzează nimeni, nimeni nu face plajă, asta e clar. Îmi cer scuze pentru diferența de nivel între mine și Mircea, nu este cauzată tot timpul de scaune. Tot timpul e apropo lui Radu să fie mai mare. Este problema că suntem în pantă, am încercat și noi să ne tragem la umbră, astfel încât să putem să ne vedem cât mai bine cu voi cei ce ne urmăriți. Big up celor care ne ajutați cu distribuiri, după cum vedeți, facem eforturi ca în fiecare joi să fim cât mai mult prezenți la malul apei. Încercăm să vă prezentăm fel de fel de situații, că discutăm de dueluri de crab versus feeder sau tehnică de feeder. Iată, mai nou, intrăm și cu tehnica de competiție, o chestiune despre care s-a tot vorbit în live-urile pe care le facem și le-am făcut și în trecut, dar pe care nu am experimentat-o așa cum o facem de data asta. Mircea ne spune că a început pescuitul la ten. Cum se pleacă la ten într-o competiție? Mircea. Radu, imediat cum a început concursul, am pregătit 30 de bulgări pe care i-am înădit cu praștia. Tu vorbești acolo că știu ce am de făcut. Da, ok. După care ai adus ligheanul, bravo. Păi exact. Dar nu facem altfel. Pentru că chiar în ligheanul ăsta pregătim nada, din ce cauză? Ne trebuie o cantitate destul de mare. Fiind foarte cald, trage foarte mult, se usucă în permanență, tot din cauza căldurii, nada să nu se acrească, să nu se strice, pentru că contează enorm de mult lucrul ăsta, mai ales în pescuitul la ten. Pe caniculă, trebuie să menționăm ceva, Mircea, iartă-mă că te întrerup, este caniculă, suntem în plină caniculă. 40 de grade aproape. Și nada trebuie... permanentă umectată. Da, și nu cantități mari. O cantitate foarte mare, exact. Deci atenție mare, mare de tot pe nadă. Știu că sunt ceva pești la sac în momentul de față, se pune problema de vreun cântar ceva. Puțin mai devreme am făcut două cântare. Mai avem vreo doi teni la sac, probabil că organizatorul să vină să mai verifice, să ne mai întrebe dacă avem ten astfel încât să poată să-i cântărească. De evitat în perioadele acestea de ținut peștii foarte mult la sac și cu precădere tenii, da? Pentru că sunt sensibili, chiar dacă rezistă bine la călduri excesive, trebuie să luați în calcul că dacă ai 2-3, nu? Preferabil să chemi. Știi ce se întâmplă? Aici e un lucru foarte bine pus la punct. În situația în care începi și ai o cadență a trăsăturilor și ai trăsătură din 5 în 5 minute sau din 10 în 10 minute, cum de altfel s-a întâmplat înainte de a intra pe live, da. Chiar îți spuneam, la 10 minute aveam trăsătură, nu poate să stea o echipă de arbitrii lângă noi. Îți dai seama că în momentul în care scoți peștele, trebuie odată salteaua, sunt niște lucruri care trebuie toți să le știe, astfel încât să-i acorde peștelui prioritate. Și deci primul pas este întotdeauna să aducem salteaua la temperatura apei, pentru că altfel opărim pești. Nu îi punem în saltele încinse, sigur, pentru că nu e în regulă. Chiar o să iau salteaua, să știți, o aduc puțin mai peștele, noi, peștele pentru cântar. Tu continuă. Peștele, după ce le-am pus în sac, pe picheții respectiv unde vom ține peștii, nu trebuie să fie mai mult de 2 pești, astfel încât ei, în timpul în care stă la sac, iau, tu te duci să iei salteaua și vorbesc aici. Zi acolo. Când stau la sac, pe pichet, să nu se înfășoare între ei, astfel încât să se sugrume. Eu cred că e în regulă acolo salteaua. E bine? Da. E bine, nu? Am pus-o bine? Nu, las-o așa. Las-o așa. Iau și găleata cu apă. E cu schemă. Am înțeles. Da, haideți să aducem și sacii, pentru că ne trebuie și sacii aproape. Ar trebui să luăm și sacii, pentru că noi acum încercăm, deși... Nu o să intervenim în ceea ce se întâmplă în echipă, nu atingem echipament, doar Mircea și colegii lui fac lucrul acesta. Salteaua am adus-o special într-un loc unde trebuia să fie ca să avem un cadru bun. Da? Nu stăm să... O să trebuiască să mai dăm câțiva bulgări, bă, tată. Să mai dăm vreo 7-80 bulgări acolo. Se și aude, Mircea încearcă să comunice cu echipa. Da, pentru ca să nu putem să întrerupem nădirea. Cadența trebuie să o păstrăm de dimineața până seara, cât avem programul de nădire.
Peste noapte avem boilers-uri de 24 cu care înădim cu cobra. Tari sau solubile? Tari sunt. De fapt sunt boilers-urile pe care cu poruncul alune tigrate pe care cele pe care le găsim la magazin la Total Fishing, da? Da. Uite la aici. Le-am făcut de 24 care e o dimensiune de ce? Pentru că să țină cât mai mult pe patul de nadă noaptea. Ele sunt produse așa de în varianta de 20 de mm. Numai că aici la concurs am făcut ți-ai pus special pe aceeași rețetă, da, diametru mai mare. Da, diametru mai mare, da. Aceste bile le găsiți la noi la Total Fishing, să știți, sunt la sac, așa cum vă spune și Mircea, ambalajul nou, cu această ocazie îl și lansăm. Așa arată sacii de bile, să puteți să-i găsiți mai ușor cum intrați în magazin undeva pe partea dreaptă, sărit de, da, da, de alea centrală. Până în raftul cu papuci. Până în raftul cu papuci, la raftul cu papuci vă întoarceți, faceți dreapta, e un nufiș pe stânga, nu? Da, și dăm, da, de bilele, da, lui Mircica acolo. De ce ziua nadă, de ce noaptea bile? Păi e simplu, datorită regulamentului, pentru că nu ne permite nădire noaptea cu vulgări. Abordăm, se poate nădi și noaptea. De exemplu, am avut situații în care, schimbând lansetele la 5 minute, cu cantitatea de nadă pe care o puneam pe momitor, să nădim zona respectivă. Dar îți dai seama că asta e decât o situație, nu poate să meargă tot timpul. Uh-huh. Nădești, dar la rândul trebuie să ai și trăsătură. Cel mai bine întreții cu bil. Nădit cu bile de 24 sau cu bile de 20. Am făcut bile de 24 ca să putem ajunge și mai departe cu ele în cazul în care picam la intrare pe baltă. Asta vreau să spun, este și o poziție fericită standul ăsta, pentru că nu sunt distanțe foarte mari. S-a întâmplat în trecut, din ce am înțeles, pe acest lac, în regim de competiție, ca peștele să umble pe sub fire, cum se spune. Exact. Da? Adică noi îl ținem sus în pragul ăla din malul de vis-a-vis și el să treacă așa pe la jumate. Ori aici discutăm de cât 60 de metri, cât ai pe lățime? Da, aproximativ 50-60 de metri, nu e foarte lat. Dar e adâncă. Acolo în malul de vis-a-vis e adânc, da, pentru că e un canal. De câțiva ani de zile și la un metru practic de mal avem o porțiune cu apă mică, după care vine canalul, adâncitura respectivă și 6-7 metri către noi. Apa e destul de adâncă, acolo avem mâl, dar și pe acel canal am pescuit, am prins tend acolo. Chiar în mod intenționat am aruncat lansete, pentru că în timpul nădirii am avut câțiva bulgări care s-au spart și n-au ajuns în zona respectivă. Ok. Au căzut mai aproape de zona în care noi pescuiam, ne formasem patul de nadă. Am aruncat lanseta acolo și am luat un pește destul de frumos, un ten, am 6-7 kg, cred. Diferă pescuitul tenului față de pescuitul crapului comun? Da, sigur că da. Aici să spun sincer că pe aceeași rețetă am prins și crap. Deci am avut și, avem și crap la sac. Mhm. Uh-huh. Tot în stilul pescuit cu tengo, cu săculeț, cu... Acum urmează să asistăm la nădirea, practic de întreținerea standului, nu? Da. Ok, o să fim cu camerele imediat acolo, să vedeți ce înseamnă. Acum se poate și vedea de altfel, da, zona, se poate, se vedea, de care am vorbit puțin mai devreme. Salcia este punctul punctul de reper, e practic jumătatea standului. Diferă foarte mult nada, ground bait-ul pentru crap în raport cu tehnica method feeder, unde facem chestiunile foarte, foarte fine. Sincer, și la feeder poți să pescuiești cu momitor, cu tehnic. Uh-huh. Da, de ce să nu? Aici discutăm de o nadă cu spărtură foarte, da, multă. Păi are, da, are granulație destul de mare, dar la fel de bine o poți, dar practic nu, ce facem acum, pescuim la crap cu momitor. Uh-huh. Dacă la feeder nu poți să folosești un momitor, noi avem momitoare de 60 de grame, poți să folosești un momitor de 30 de grame. Poți să folosești de 60, care e problema? Și de 60, de, da. Nu e niciun fel de problemă, absolut nicio problemă, poți abordezi, se poate. Poți să abordezi fără niciun fel de problemă acela stil pe care noi îl folosim astăzi și în pescuitul la feeder. Dacă dorești să, și intenționezi să pescuiești la feeder după ten. Cadența?
de schimbare? N-ai trăsătură? Cadența, la cât te duci? Cadența de schimbare a lansetelor 15, maxim 20 de minute. Maxim. Stai 20 de minute în condițiile astea? În momentul de față, nu. Până am pregătit noi live-ul, am întârziat și din cauza asta am s-a modificat mai mult lansetele. S-a da. Modificat tempo-ul. Da, exact. Dar tocmai ce le-am schimbat mai devreme și cu siguranță. După, încă o chestie pe care eu... Bă, nici n-ar trebui să o spun pe live pe asta. Hai mă, spună că se uită o grămadă de oameni care... N-ar trebui să o spun. Se uită inclusiv concurenții de pe standurile vecine. Lansetele, cel puțin pe cenușarul, mie mi-a mers foarte bine. După ce am schimbat lansetele, 5 minute lăsate, se activează săculețul, se desprinde nada după momitor, dat câțiva bulgări, da? La 5 minute repetat, eventual cu câteva buelesuri și imediat mi-apar. Și ai văzut mai am devreme. Am și văzut de altfel mai devreme, pe da. Pe partea stângă la tine unde avem o lansetă cu boiles și una cu tango, am dat câțiva bulgări și am activat-o practic acea pe boncăneală, cum s-ar pe spune. Pe boncăneală, pe bubuială, exact. Și am avut trăsătură de dor, mi s-a întâmplat cât ai fost tu aici. Mm-hmm. Așa este. Bine. Acum concursul înseamnă etapa start. Exact. Înseamnă formarea zonei de atracție, întreținerea și exploatarea ei pentru cât mai optimă prezentare, exploatare și prezentare de pești, cât mai repede, da, cât mai rapid. Față de start, cu ce va diferi de la oră la oră modul în care îți vei aborda aceste prime ore de concurs? Vei rămâne pe aceeași bubuială sau alternezi instant? Cadența o păstrez, pentru că ce se întâmplă? În momentul de față pescuim cu bulgări, pescuim cu boiles, bulgării aceia se sparg, nada după momitor se desface, există pești mici, carași, care mănâncă acea nadă, o consumă. În schimb, încă un lucru pe care îl mai fac în momentul în care pescuiesc după ten, dacă la două repetări de schimb a lansetelor nu mai avem trăsătură, schimb momela de la cârlig. Până acum am început concursul cu două dumbbell-uri, unul de căpșună și unul de usturoi pe firul de păr. Nu am avut nicio prezentare, după care am schimbat pe ananas cu mango, pop-up-urile, dumbbell-urile de 8. Ale de ananasul cu mango, da? Da, ananas cu mango, câte două dumbbell-uri. Uite, punem în acvariu să înțeleagă și cei ce ne urmăresc LED-ul în acel acvariu. Am aici o montură, chiar trebuia să lasă-l și, a rămas aici. Lasă-l acolo și poți să, da, poți să pui și pe... Ei, asta chiar e și echilibrată perfect. Ca am să înțeles. Ca să vadă mult mai bine prezentarea în apă. Am schimbat, cum vă spuneam mai devreme, am schimbat după primele lanseuri, am văzut că nu am avut trăsături pe căpșună cu usturoi. Am început cu căpșună cu usturoi pentru că de data trecută știam că așa merge, nu ne-a mers, am schimbat pe LED și la 5 minute au început să apară trăsăturile. E un stimul vizual consistent acolo. Da. Cât și contează enorm de mult în pescuitul aten prezentare. Cele două dumbbell-uri să stea ridicate, cârligul să nu fie echilibrat cu nicio alică, practic să stea perfect echilibrate, astfel încât să nu fii nevoit să pui tot felul de plumbișori pe montură, să îngreunezi ansamblu, astfel încât peștele tenu când vine și absorbe, să nu simt acele. Și pescuiesc dacă te uiți cu călige numărul 8. Păi da, nu știu, că de când ai apucat de fidere, ca și mai fi descoperit biserica și rugăciunile tu. Nici de cum. Asta am făcut tot timpul. Eu sunt adeptul pescuitului la crab și chiar la pește mare cu călige mici. Așa m-am învățat. Drept e că și la ultima noastră aventură de pe malurile lacului Puricelu nu am avut cârlige mari nici acolo, da, și la fel am folosit aceleași bile, chiar de 20 la momentul de atunci. Da, exact. Cele roșii de căpșună le-am avut după noi și cu ele am lădit și cu ele am și pescuit. Adică am încercat noi fel de fel de lucruri, dar dacă a funcționat cu bila din sac, da, pescuim cu bila din sac. Aici același lucru. Bila de 24 intră pe cobră, pleacă pe vad și tot cu ea intrăm și la cârlig. Intru și la cârlig, îți spun sincer și nu mă feresc, seara așa o să abordez, în momentul în care se termină cântarul, după două schimbări, ca să găsesc cumva vreo variantă, dacă cumva găsesc vreo variantă de momeală optimă la cârlig,
Voi merge pe acea variantă, dacă nu, pe bilă de 24 la acrilic, cu săculeți, cu pelete, cu secret pe pelete. Am aditivat în stânga, am acolo îngăleată. Da. Uite, ți arăt acum imediat. Te am rog. Pregătit și săculeți ca să... Poate topim unul în acvariu, ce zici? Dacă tu dorești lucrul ăsta așa, să-ți murdărești apa acolo... Murdărim, că de-aia am venit, să ne murdărim, să facem mizerie, să facem tot ce trebuie făcut. Da, uite aici am... Sper că dacă nu știu cum să... Dă-mi-le mie că le țin eu. Stai să iau un săculeț. Ia-ți un săculeț, că deci, eu voi arăta aici amestecul. Practic ce am făcut peste pelete, am adăugat... Stai, să vedem mai întâi ce se află în acest lighean. Ce avem noi aici? Exact, ce avem noi aici? Suntem atât de curioși încât nici nu știu unde să dormim la noapte. Da, cred că este ok acum că s-au văzut. Haide să vedem ce e tu acolo. Practic am același lucru, dar nu știu de unde a venit nada aia galbenă pe acolo. De la tine, din mână. De la mine, din mână a fost asta. Da, ai emoții. Vrei să înveți pescuitul la ten. Bun, mă gândeam. Stai pe lângă mine că ai ce să înveți. Hai că stau. Uite, așa. Promit că nu mai plec. Nu de alta, dar poate... Hai, lasă. Așa cum ți-am spus mai devreme, peletele le-am aditivat cu lichidul Secret. Peste un kilogram de pelete e suficient să adaugi 200 de ml de lichid. Lăsate circa vreo 10-15 minute să tragă, după care am făcut săculeți. Și peste săculeți am adăugat lichidul respectiv. Metoda e foarte bună, pescuitul la feeder, lichidul e conceput pentru pescuitul la feeder, cât și pentru pescuitul la crab. Noi la CRI am folosit... Campionatul regional intercluburi. Da. Ca să știe cei ce ne urmăriți înseamnă CRI-ul. Da, exact. Am folosit pe baltă... Toate echipele au folosit lichidul. Chiar a mers foarte bine. Uite, o să-ți las aici într-un colț. Să vezi că în momentul în care săculețul se va topi, se va activa într-un mod unic, foarte, foarte deosebit. Mie, cel puțin, mi-a adus foarte multe rezultate. Îl folosesc de fiecare dată, cât și pescuitul la feeder. Și nada o aditivez cu secretul. Chiar de seara poți să o aditivezi. Ok. Ai secretul la îndemână? Da, l-am aici. Hai să-l aducem, te rog, să-l vedem. Într-o... Da, Sorina, și mie. Uite, acesta e lichidul. Și să tu acolo jos. Și o să vi-l prezint așa. E ceva de genul. Nu, e lichidul se găsește pe la magazinul Total Fishing, la raft. Miroase frumos. Miroase extraordinar de bine și peștilor, vă spun sincer că le place nebunește lichidul acesta. În acvariu, în momentul după de față, cum observi, avem, da. Întârzie săculețul, desfacerea săculețului, pentru că peletele în interior sunt, practic adăugând lichidul peste, au fost activate și... Cred că avem și o trăsătură. Da, tot ce au fost se activate poate. Și în momentul de față, nefiind curenți și așa mai departe, peletele sunt lipite între ele. Nu, ajută. Nu mai bubuie, că n-au ce mai bubuie. Nu mai bubuie, dar desface și descarcă foarte bine nada. Da, cred că avem o trăsătură, nu știu dacă se vede și pe camere, ar fi bine să reușim să luăm pe camere trăsătura. Să mai așteptăm puțin, să vedem cum evoluează. Deși sunt distanțe de 50-60 de metri până în malul de vis-a-vis, se vede foarte bine că a început vântul. Ar fi bine să rămânem pe cadrul ăsta o vreme mai lungă de timp, zic eu, pe avertizor, pentru că pe mine și pe Mircea ne-ați văzut cât de urât suntem și pe YouTube, la noi acolo, pe Total Fishing și pe live, să vedem swingerii că sunt mai frumoși decât noi. Iar noi ne vom întreține discuțiile, voi urmărind aceste lucruri. Spuneam așa că sunt totuși 50-60 de metri, Mircea. Ăsta e un caz favorabil. Ai avut bulan la tragerea la sorți, că nu se ocolesc termenul bulan, că până la urmă contează și bulanul într-un concurs. Nu am avut bulan. De ce zici că am avut bulan, Radule? Pentru că a tras colegul, prietenul meu, Marian, și am avut numărul de ordine 21. Păi nu, e un bulan pentru că ai prins o porțiune de lac adâncă. Păi nu, am tras la sur ceea ce ne-a rămas. Da, spui tu. Norocul, știi cum e, norocul e al tău până la urmă. Ce vreau să punctez este că a început vântul. Tu îmi spuneai de momitor de 60 de grame și înțeleg rostul lor. Firul principal de cât îl ai?
Pescuim pe, da, pe lansetele cu momitor am pescuit cu, pescuim cu fir de 0,25, okay, cu înaintaș. Bun. Și celelalte trei lansete de rezerve le avem cu 0,35, fără înaintaș, pentru că nu e necesar. Ok, și atunci de ce nu folosim un momitor de 45 de grame pe 0,25? Pentru că totuși nu e un fir foarte gros și rămâne bine ancorat. Pentru că distanța asta foarte scurtă, întinzătoarele astea de la Fox, de la swingerele astea de la Fox, ce se întâmplă? Îți aduce momitorul la mar. Aș fi vrut să mă duc să dau câțiva bulgări pe lanseta aia care ne-a tras. Să o activăm un pic, pentru că poate, exact cum am spus mai devreme, o să întâmple același lucru. Da, o să încercăm să pregătim al doilea cadru pe zona pe care vei intenționa tu să nădești, pentru că ar fi interesant să vedem modul în care gândești lucrurile. O să ne spună colegii noștri când va fi pregătit. Unde te duci? Tot pe Salce sau unde era vorba? Acolo, da, pe Salce. Pe Salce, nu? O să ne luăm Salcea. Atras la numărul 4, asta e în dreapta la Salce, la vreo 10 metri. Da, salutare vouă celor ce ne urmăriți, vă mulțumesc frumos celor ce v-ați alăturat și sunteți aici în continuare cu noi pe live. Încercăm să ne uităm, să știți, și prin comentarii la un moment dat. Îmi doresc, întrebări, ce ne mai îmi doresc momentan să-l pun în curs cât mai mult pe Mircea, să încerc să trag de la el cât mai multe tips and tricks-uri legate de pescuitul tenului și pescuitul de competiție. Este un standard tipic pentru competițiile de crab, în sensul că avem o lungime totală în față de 50, poate 60 de metri, avem adâncimi care variază, știm că există un canal care este o zonă de interes cheie în malul de vis-a-vis, unde peștii stau, așa cum a spus și Mircea. Ne-a povestit despre faptul că fiecare lansetă, în urma poziționării pe vad, a fost întreținută cu bulgări sau cu bile din cobră. Iată un aspect important. Startul s-a dat cu popa purghii pe care le găsim în gama MG pentru feeder. Mircea se pregătește acum să dea la praștie câțiva bulgări pe Salcea țintă și mai aproape și mai departe. Exact ce spuneam puțin mai devreme, vezi, din cauza faptului că a stat destul de mult nada, am umectat-o mai devreme, am un bulgăr acum în mână care mai necesită a fi strâns. Lacul Cenușaru este un lac plin de surprize și un lac destul de survolat de suflarea crapistă când e vorba de concursuri, mai ales că această locație este deschisă exclusiv în regim de competiție. Nu se poate practica un alt fel de pescuit, exceptând antrenamentul pe care doar cineva care a fost prezent la o competiție pe această locație poate să vină să practice, corect? Adică nu vine oricine, Mircea, aici, din ce știu eu. Da, pescuitul la liber este practicat decât de echipele care participă la competiții. N-are rost să discutăm taxe momentan, nu are rost să discutăm lucruri de genul acesta. Primul pas ar fi să, dacă aveți curiozitatea, să ajungeți pe Cenușarul la un concurs și apoi să cunoașteți administrația, să le câștigați încrederea, pentru că au fost cazuri în care peștii au fost degorjați cu patentul. Și nu glumesc când spun treaba asta, și de-a dreptul șocant să folosești un patent în 2021 ca să degorjezi un pește. Se mai pune problema de foarte multe ori din grabă, din neatenție, să nu fie saltelele pregătite din punct de vedere al temperaturii pentru condițiile de pescuit, și asta este una din micile scăpări care se pot finaliza cu interdicție pe acest lac, deci mare atenție cum manevrați peștii, în ce condiții o faceți, pentru că peștele este pionul principal, subiectul lacului, ca să zic așa. Avem grijă de pește, înseamnă că venim pe Cenușarul și participăm la concursuri sau ne facem antrenamente. Nu avem grijă și neglijăm peștele, este clar că poate fi doar o rampă de plecare de pe această locație și interdicția poate dura atâta vreme cât administrația dorește. Evident, scopul fiind acela de a păstra stocul cât mai optim, cât mai sănătos, pentru cantitățile care sunt căutate, nu? În fiecare concurs. Îți dai seama că dacă începe și lipsește obiectul muncii, cu siguranță nu se mai prezinte niciun interes. Stai că mă uitam la lanseta pe care am aruncat-o pe boiles puțin mai devreme.
Cam cât timp a trecut, Sorin, când am aruncat? 25 minute, aruncat... Marian. Marian, cât a trecut, mă, la prima? Aia pe bil. La 1? Da, la 1. 30 de minute pe bil. Cât e? 30. 30? 2-ul trebuie să o schimbăm. Hai că o scot eu acum. Asta e în stânga la salci. Am reușit iarăși să mai fac o remarcă, n-aveam cum să n-o fac. Am văzut că ai bețe de clipsare, bețe de măsurare a distanței. Le-ai împrumutat din feeder? Băi, îți dai seama că... Acum știi cum e, suntem în live, să uită lumea, deși suntem cu spatele, îmi cer scuze că suntem cu spatele la cameră. De ce trebuie să zici că le-am împrumutat din feeder în situația în care putem să zicem invers, că cei de la feeder le-au împrumutat... Pardon, da, exact, chiar asta am vrut să zic, scuze-mă. Așa. Cei de la feeder au împrumutat lucrul ăsta din pescuitul la crap. Nu știu. E sigur? Păi nu știu acum, na. E o metodă foarte practică în stilul ăsta de pescuit și te ajută foarte mult. Concursurile înseamnă foarte multe șanse. Să te asiguri cât mai lansete de rezervă. Cu câte pleci într-un concurs? Băi, noi aici am plecat cu 3 lansete de rezervă. Dacă cumva o să avem nevoie pe parcurs de alte lansete, cu siguranță o să mai folosim. Dar în momentul de față avem doar 3 lansete de rezervă. Și în așteptare câte mai sunt? Acelea... Păi mai avem încă 4 lansete în așteptare. Deci avem 4 în apă, 3 pe mal, 7 da? Și încă 4. Și încă 4. Deci 11 lansete, joaca e serioasă. Păi joaca e serioasă pentru că știi ce se întâmplă? Concursul este destul de lung. A început astăzi, joi, se termină duminică. Nu poți obține locul întâi dacă nu ai armele necesare. Cum poți să aduci o cantitate care de altfel s-a prins pe baltă aici. Cum poți să prinzi o tonă de pește dacă ai decât 4 lansete și un singur mincioag? Câte mincioage sunt apropo? Păi, trei, avem 3 mincioage și încă 2 de rezervă care în cazul în care e nevoie pe unul. Deci nu sunt prea multe. Da, păi n-ai ce să faci. Totuși am văzut că tenii care i-ai capturat până să intrăm în live și n-au fost puțini, cred că au fost 4 sau 5 de când am ajuns noi pe lac, în pregătire, ei adus la mal exclusiv cu minciocul mare, cel mai adânc, pe motiv că... Sare de mincioc, e simplu. E foarte simplu. E niciun secret, sare, faci lumânarea, nu-ți vine să crezi, nici nu te aștepți să pune în coadă și să ridică imediat, sare. Îți trebuie un mincioc destul de mare ca să poți să-l prinzi. Și vreau să-ți mai spun un lucru, uite aici pe baltă, acum câțiva ani de zile, tot la un concurs de pescuit, în cadrul unei competiții, nici nu știu dacă s-a dobărât recordul ăla între timp, nici nu m-am interesat de el, am prins un ten de 19, cât a avut Marian, cu Marian eram în echipă și cu Mihai, 19-800, nu? 19-800, da. În stilul în care... am pescuit pe standul 10 și, atenție, nefiind pregătiți cu cele necesare în pescuitul la ten, am improvizat, pentru că aveam aici la baltă nadă adusă cu o lună în urmă, am fost cu belele la pescuit, ne-a rămas acolo și am luat nada din magazie de la Liviu să facem să culeg și am pregătit și am pornit practic un pescuit așa. Să încercăm să dăm, să încercăm să dăm după ten. Vreau să zic că la acel concurs era voie să nădești cu spombul. Am folosit porumb de la Liviu, care l-avea în barcă la urbuiat, că pe vremea aceea, nu știu și acum, dacă punea în barcă o cantitate destul de mare de porumb cu apă, am luat porumb de acolo din barca lui și am pescuit așa și am nădit. Și în partida respectivă, concursul fiind mai scurt, nu atât de lung, în ziua
Nu s-o uit niciodată, pentru că în ziua respectivă eu n-am pus mâna pe lansete și Marian mai devreme făcea haz de necaz de mine și îmi spunea că hai că poate o să faci la fel cum ai făcut și acum câțiva ani de zile. N-am pus mâna pe nicio lansetă și pe la ora 5 ne-a tras și zic, stați mă că mă duc eu și pun eu un băstai, că îl trag eu, înțep eu că m-am enervat. Și am pus mâna pe lansetă și chiar pește la era 19-800. Chiar altul e pus deoparte, da. Cel mai mare. Da. Și dacă nu mă înșel, e chiar recordul bălții, nu știu exact. N-aș vrea să... Da, eu vorbesc, tot... Certe că în momentul de față, pe baltă la Cenușaru, am un pește, un ten de 19 kg-800 prins într-o competiție. Tot pe același pește stil, tot pe popapuri, tot pe... Bine, s-a desfăcut și săculețul, din ce am văzut. S-a desfăcut săculețul, da. Voi mândări puțin greu apa, pentru că vreau să agit lichidul, să-l pun așa. Stinge după și după aia. Că... Da? Da. O să-mi spune colegii mei când sunt gata pe acvariu. Pentru că vreau să punem puțin lichid, dacă, puțin secret aici. Dacă te uiți la dumbbell-urile astea, și acum degaje din da, ele. Încă degaje. Păi asta era un alt scop pe care mi l-am propus și anume, după introducerea în bazin a momelii, să vedem cât timp rămâne activ. Și chiar rămâne o perioadă lungă de timp activă, momeala. Uitam, degajă. Da, lucrează foarte mult. Minim 45 de minute durează efectul. Un lichid dens, dar în același timp un lichid și care lucrează lichidul foarte bine pe substrat, ceea ce și în pescuitul la feeder și în pescuitul la crab te ajută foarte mult, astfel încât norul pe care îl creează să nu ți plece în masa apei. Astfel încât peștii trebuie să rămână pe zonă, să nu plece odată cu deplasarea apei, nu? Echipament. Da, păi masa apei se mișcă. Da. Uite, acum bate vântul, de exemplu, dacă am fi discutat de o nădire care să ducă peștele jos, cu siguranță norul n-ar fi fost una din soluții. Masa apei fiind în mișcare, cauzată fiind de vânt această mișcare, toți peștii ar fi plecat pe vânt. Logic. Da, și atunci discutăm de particule mai grele, particule care să stea în contact cu substratul și aditiv lichid care să funcționeze bine în zona substratului. Cred că la una din lansetele de acolo trage, nu? Sau mi se pare nouă? Că și tu te uiți. Am văzut și eu, da, lanseta. Lanseta 2, nu? Lanseta 2, asta văd și eu. Puțin mai devreme să știi că în timp ce tu vorbeai, mă gândeam la un lucru și anume că acum practic a fost a doua schimbare a lansetelor cu momela la lig cu dumbbell-urile astea LED și în cazul în care nu aveam prezentări, chiar mă gândeam să le zic băieților să schimbăm cel puțin la o lansetă momela de la Cârlig. Dar am nădit pe lanseta 4 cu câțiva bulgări, am avut câteva prezentări la ea care nu s-au concretizat. Am activat-o, practic ăsta e termenul pe care îl folosesc eu. Cei sunt învățați cu denumirea asta și cred că pe lanseta 3, dacă nu o să avem nicio prezentare, pentru că am schimbat de două ori, o să schimbăm momeala la cârlig cu altceva, astfel încât să vedem dacă putem să-i determinăm și să-i păcălim, să recăpătăm din nou cadența care am avut-o puțin mai devreme, și anume trăsătură la 10-15 minute, ar fi mai mult de bine. Ce mai? Să pleci? Da. Pescarul sau echipa în cadrul unui concurs este cea care dictează modul în care va evolua standul. Asta este clar. Acum, întrebarea mea este următoarea. Când vei plusa cel mai mult pe stand, când vei pune cea mai mare presiune și dacă această presiune se va manifesta din nădirea standului sau din frecvența cu care vei schimba lansetele? Ce va conta mai mult? Totul se întâmplă în funcție de numărul trăsăturilor, de cadența pe care o ai. Pentru că dacă ți-ai stabilit un program de nădire cu bulgări, cu boiles, din jumătate în jumătate de oră și nu ai niciun răspuns, cu siguranță nu trebuie să mai nădești și cred eu că trebuie să cauți altceva astfel încât să poți să determini peștii să ia momela de la cârlig. Pentru că practic acolo e joacă. Restul nu mai contează. Te-am văzut pregătit pe ten. O întrebare. Ai deja momitorii în așteptare pe două lansete încărcați de ceva vreme. Expunerea la soare și la temperaturile pe care le suportăm acum. E benefic acum.
E benefic? Adică nada să usucă, să întărește pe momitor și nu se mai desprinde atât de repede în contactul care cu apa. Care-i scuza? A, tu te referi doar la impact. Doar la impact, da. Pentru că rămâne mai mult nadă, mai multă nadă pe substrat. În cazul în care o foloseam și de altfel s-a întâmplat mai devreme, când am avut trăsăturile respective, n-avea timp să stea atât de mult la setele de rezervă încărcate și nada se desface mult mai repede. Aditivezi? La impactul cu apa. Ia uite, avem un ram pe lanseta 4. Bă, a plecat și cu lavaliera după mine. Aolo, stai jos acolo. Stai să tai cablul ăsta, că mă enervează. Da, tai cablul și mi-aduce 100 de kilograme de boile sur lifetime dacă tai cablul ăla. Când ajung la Lidl, la împinge fructe la congelate. Bine, ok. Avem un pește sau nu avem un pește? Este pește, e chiar lanseta pe care noi am notit mai devreme, exact cum ți-am spus. O să vedem imediat un cadru cu drilul. Mă uitam puțin mai devreme la ceas să văd cât timp a trecut. Cât a trecut? Hai că mă duc să-l ajut pe Sorin la... Tu ești la Micioc, da? Păi sunt... Deci Mircea Gheran, în componența lotului, este omul de la Micioc. Înțeleg sunt eu? Sunt minciogarul șef al lui Sorinache. Minciogarul șef al lui Sorinache, nu? Da. Hai să vedem ce e. Păi Sorin trebuie să ne spună dacă e mare, dacă e mic. Nu, păi el îl simte la mână și are și un buton acolo, vorbește cu ei și știe, e ten, e crap. Se slăbește un pic frâna ca să din vorbă în vorbă reușim să surprindem și un prim drill în cadrul acestui live. Mircea s-a pregătit, după cum ați văzut, fiecare din cei trei componenți ai lotului MG are task-uri definite. Unul lansează, unul pregătește monturi, unul face nădire de întreținere și iarăși din nou unul, că nu avem cum să ne exprimăm altfel, mai prinde și pești. Îi scoate la Micioc, în vreme ce altul mai scoate și pești. E de gardă în aceste prime ore de concurs Sorin, pot să vă spun că mai toate drillurile au fost efectuate de Sorin. La Micioc l-am văzut în majoritatea cazurilor prezent pe Mircea, în vreme ce Marian, care este în spate, pregătește strategia pentru următoarele lansete. De-i asta. Așa. Era udă. O să te rog să-l prezinți puțin și la cameră după ce reușești să-l degorjești, Mircea, chiar dacă nu e cel mai mare pește al lacului. Ce avem acolo? N-ai un patent, un ciortan. Un patent? Da. Dacă îți dau un patent amândoi, cred că o să tăiem iarba aici la Liviu 2 ani de zile de acum încolo. Ca să vezi, un lucru. Peștele orice n-a tras la momeala de la cârlig. Așa? A avut alt cârlig în gură și uite acum... A fost un tramvai, cum se spune. Da. Vezi? La concursuri pe cenușarul poți să mai ai și bonusuri de genul ăsta. Mai iei cârlige așa, dacă n-ai bani de cârlige, da, nu să vezi și tu, na. Orice cârlig e binevenit. Hai să mă întorc cu fața la cameră. Te rog chiar. Hai să pun ăsta să nu-l luăm în picioare. Ia, stai că vin lângă tine să-l văd și eu. E micus, nu e. Tot de la o montură de crab vine și ăsta. Da. Partea interesantă este că e destul de micuț peștele. Stai. Dar și forțos, pentru că aici plumbul nu s-a eliberat. Discutăm de o problemă serioasă. Da. Vis-a-vis de realizarea monturilor. Domnilor, gândiți-vă mai bine monturile de atât. Este nu un sfat, ci o recomandare, pentru că după cum vedeți, ține în mână o montură cu tot cu plumb, un lucru anormal. Da, uite, n-a ieșit vârtejul din... Deci trebuie să ne asigurăm să facem silicon. Teste să iasă. Nu este normal să nu se poată elibera plumbul. Probabil că pe partea cealaltă mă gândesc că nici nu a întâlnit ceva mai complex pe substrat care să pună o preliște plumbului, să facă o contră și acesta să se elibereze. Însă nu pot să nu observ nici faptul că, deși este un plumb destul de greu, cred că e de 105-110 grame, monofilamentul de care era atașat ca linie principală, pentru că aici n-a fost înaintat și nu depășește 0,30, știi? Da, e rupt ăla, da. Da, e rupt și este rupt exact undeva la plumb, adică se vede clar că a fost o greșeală de lansare asta, la cum e rupt aici. Posibil, da. Uite-l că e întins, firul e foarte posibil. Întins aici. E posibil, da, și din cauza asta. Da, dar nu este normal să rămână plumbul blocat, adică o montură inline cu lisantă de-a dreptul. Mai mult ca sigur asta s-a întâmplat acum. Și cu siguranță peștele, ciortanul a fost mai lacom. Uh-huh. Vezi, am nădit pe lansetă, ne gândeam că trage și de fapt, uite, am tras un tramvai.
Da, bonusul în această ecuație, un cârlig perfect sănătos, dacă îmi permite să spun sănătos, adică nu e ruginit, e proaspăt, se vede clar că este proaspăt. Un plumb. Practic, uite, vezi, aceeași, pescuiește în același mod. Iată-mă un pic, nu, cârligul. Cârligul. Pentru că aici okay. E o chestie care, da, vezi? Nu știu cum, dacă pot să o arăt la cameră. Te rog. Pe același, în același mod. Dă mie. Pescuiesc și eu. Practic, ce vreau să arăt? Mobilitatea, chiar dacă montura e legată cu textil, mobilitatea pe care îi oferă acea buclă sus. Da, imediat o să prezentăm și bucla de care vorbim aici. Este prins în interiorul buclei vârtejul. Acolo de-abia e lansat, bănuiesc, nu? Da. Cred că e și pește. Nu cred. Nu? Ai lipit-o sus, Orine? Cum? E lipită sus? E mai mult ca sigur să nu cumva să fie pe prag. Și... Să vină. În momentul în care... Să intre în canal, spui tu, Mircea, nu? Da. Chiar de jos din canal ai luat? Da. Păi a puțin mai devreme. Ți-am spus că ok. Ăla e din canal. Da, da, da. Gata, mi-amintesc. Ei, uite, avem aici montura cu firul. Nu, în interiorul buclei de fir avem și vârtejul. Pentru o mobilitate suplimentară este o tehnică pe care o găsim foarte des în monturile cu fluorocarbon. O schimbăm? Da, uite, e pregătit. Sigur nu e pește și e doar pe prag. Păi da, da, vezi tu că ea s-a rostogolit acum destul de mult montura, săculețul probabil că s-a topit, a rămas... N-a, dar a rămas sus și montura a căzut. Da, și... Lucru care nu e ok. Câte astfel de erori îți permiți într-un concurs, Mircea? E infinit. Atât timp cât avem lasete de rezervă, secunda 2 o scoatem și imediat aruncăm altă lansetă și rezolvăm cazul. Pacientul decedat. Uite că stă acum. Astăzi am văzut că Sorin este de tură pe driluri, pe zi. Cine e pe tură la lansări? Băi, am aruncat și eu, am aruncat toți. Ce se întâmplă? Un lucru iar foarte bine de știut. E bine la început ca toți membrii echipei să arunce lansetele. De ce? Să te înveți, pentru că noi pescuim clipsa. Să te înveți cu zona respectivă, astfel încât pe parcursul nopții să nu intri direct cu lanseta în mână și să ne trezim cu ele că să le arunce pe malul de vis-a-vis. Uh-huh. Îți faci mâna pe greutatea monitorului, exact. Te tragi în bandă, cum se spune, te reglezi fiind. Te reglezi un pic la începutul concursului, cu toți am aruncat. Tocmai pentru a nu întâmpina probleme. Poate să întâmple eu cu Sorin să fiu un drill și Marian, având două lansete scoase, să arunce una dintre ele până băgăm noi peștii la sac și ne ocupăm de celălalt lansel. Poate să le arunce și astfel încât să nu... De ce nu văd nimic pe bază de fishmeal? Ceva mai avem și boilersuri, avem pescuiești cu boilersuri, pescuiești cu căpșună. Pe prima lansetă, exact cum ți-am spus, pescuim cu boilers. Am avut o singură trăsătură la boilers. De fapt, nu, două trăsături, unul l-am scăpat. Și pescuiesc decât cu o singură lansetă pentru că îmi place mult zona aia. E atractivă pentru ten. Și n-aș vrea ca să pierd... Tenii sunt un star bun pentru că răspund mult mai repede, sunt mai receptivi pe nadă. Sunt mai mari. Sunt și mai mari, nu? Sunt mai mari, da, și ți-aduce un avans. Ai un avans pe care ulterior îl poți transforma ca pe un wild card în timp de așteptare, selecție din bilă pe fishmeal. Exact. Nu, dacă te uiți în clasament și vezi că ai tras bine pe teni la început de concurs și ți-ai luat un avans de, nu știu, 40-50 de kilograme, ți-e clar că poți să te duci și... Nu? Da, jonglezi. Faci treaba asta? Ce se întâmplă? Cum să nu? Cred că orice pescar de competiție face lucrul. Nu numai eu. Deci îți faci peștii, cum se spune, după care începi joaca. Și nu neapărat ca să-ți faci peștii situația în care standul poate e un stand în care aici pe sectorul C noi suntem oarecum mai bine poziționați, dar spre spatele bălții crapul nu prea
e așa de prezent. E, dar într-o densitate mai mică și automat puterii ăștia te ajută foarte mult. Tenul te ajută foarte mult pentru că faci calitate. Dat fiind faptul că e și în această competiție, și da, clasamentul e întocmit în calitate-cantitate. Și calitatea se face din cei mai mari 10 pești. Uite, o scoate Sorin lanseta aia și... Și ar trebui și lanseta 3 ca să o schimbăm. Să-i punem unul de căpșună cu usturoi, Sorine. Că... Ce e aia? 4? 3. Uite chiar pe aia care-i scos tot, să o pregătim așa. Și? Hai că spun eu pe croșetă. Să încercăm așa? Cred că da. Nu știu, tu știi. Am avut rezultate și... Hai să o fac eu pe asta. Trei îl fac eu cu căpșună și usturoi și o să-și ține minte când o scoatem că asta e cu căpșună și usturoi. De care? LED? LED, da. Lasă că ți-aduc eu acum. Ia uite, pun eu. Mă, tu faci pescuit. Da. Eu ți-am zis că ai deschis Biblia pescuitului când te-ai apucat de feeder, dar n-ai vrut să mă crezi. Bă, nu e... Hai, spune-mi că spinul nu e bun, te rog frumos. Ba da, nu e... Așa. Deci e bun. Vezi foarte mult, la, dacă practici pescuitul la feeder, la crap. Eu cred că te cizelezi. Pot spune foarte multe lucruri în practică. Te rafinează pescuitul la metod feeder, țintind crapii. Mai defineți. Atunci... Când pescuiești mult timp la feeder și îți dai seama că dimensiunea cârligului poate să joace un rol important și decisiv într-o partidă, la crab, conceptul nu poate fi decât la fel ca la feeder. De-aia cred eu că folosesc cârlige de dimensiuni mici, pentru că îmi lasă impresia că fierul, cu cât e mai mare, cu atâta peștele îl simte mult mai repede. Mult, mult mai repede. Dimensiunea la cârlig? Pescuiesc cu gamacatsu de 8. Nu e niciun secret. Erixul de 8. Ieri când am venit în magazin... Le-ai luat pe toate. Fugă... Nu le-am luat pe toate, am luat decât 8 plicuri. Ai luat doar 8. Se punea problema să le iei pe toate, erai indecis. Nu, mai aveam și am zis ca să mai completez în trusă. Nu știam exact cât... O să folosim. Uite, vezi, am pus la cărdig acum, de exemplu, dumbbell de căpșună cu... S-a lipit bine? Nu, mai nu fac. Dar e bine ce-i fac. Ce vreau să te întreb, care e problema pentru care spatele de pe cenușar nu prea dă pește? Băi, dă pește, fii atent, că s-au întâmplat în anumite perioade ale anului captura competiției să fie... câștigată după sectorul C. E greu să mă pronunț în privința asta, pentru că peștii sunt sub apă și nu prea avem de unde să știm exact comportamentul lor. Unde sunt la începutul concursului? Ai pescuit vreodată aici pe zona asta, dacă ai mai fost în trecut la concursuri? Ai pescuit în 20-30 de metri, pe da, la jumate? Și? Am avut prins. Trăsături. Deci au venit trăsături și de aproape. Da. Și să-ți mai spun un lucru, urmăresc ziua, în timp ce nădesc cu cobra, zona unde cad boilesurile care se mai sparg. Și apropo de lucrul ăsta, de foarte multe ori am fost întrebat de faptul că boilesurile la sac să spargă în momentul în care sunt date cu cobra. Ca să nu se mai spargă, o metodă foarte simplă este de a umecta, practic, boilesurile cu care vrei să le înădești. Eu, ai văzut, dacă te-ai uitat puțin mai devreme, mâna care intenționez să o arunc în apă, o umectez, boilesurile respective, și le înădesc cu cobra. Nu se sparg, nu se întâmplă absolut nimic. Trebuie odată și odată cu bastonul de înădire. Bastonul, dacă îl înădești, să știi că îți înfrânează foarte mult. Dacă îl uzi? Da, dacă îl uzi, primele 3-4 bile îți înfrânează. Nu o să poți să reușești să atingi distanțe foarte mari cu acele boilesuri. Acum, dacă uzi decât boilesurile,
Vei atinge distanța. Aici nu e nevoie că... Observ că deja se pune presiune pe stand, băieții s-au pus rău de tot pe treabă, se schimbă lansete. Trebuie să le schimbăm, ne-a venit soarta. Te interesează ca în urma a două lansări să intervii drastic asupra prezentării și a tipului de momeală? Sau, la două schimbări, de regulă la două, trei schimbări. La două, trei schimbări atunci am tendința de a schimba momeala la călic, dar nu nada. Nada cu care nădesc rămâne aceeași. Doar momeala de la călic. Și vreau să spun sincer că e o metodă pe care o folosesc de foarte mulți ani de zile. Mi-a ieșit, prind, nici nu mă mai interesează alte lucruri. E doar o chestiune de când începe să tragă, nu de dacă va trage la nada aia. Nu. Practic aplic în partidele de pescuit aceleași metode practici pe care le-am avut în partidele trecute. În sensul că, ai văzut, mai devreme am schimbat și am pus un dumbbell de căpșună și unul de usturoi. Tot. Te pasionează modul în care o prezinți, dacă e pe lat, dacă e pe lung? Dai atenție acestor detalii când e vorba de momentele de cârlig? Da, să știi că sunt situații în care contează. Asta mi-a plăcut foarte mult lansarea asta acolo, e chiar sub salcie. Sunt momente în care contează lucrurile astea și momente în care atunci când ai trăsătură și intră și ai cadențele alea de care îți spuneam mai devreme, ai trăsătură la 50 minute, păi, nu te mai interesează nimic, atunci contează cum o mai pui. S-a mufat peștele pe pat, nu îți trebuie decât timp să fii rapid ca să poți să ai lansetele pe vadul respectiv. Să poți să fructifici cât mai mult. A intrat puțin soarele în nor, s-ar putea să ne vedeți puțin mai umbriți, dar e pentru puțin timp. A venit așa un norișor, ai văzut aseară furtuna, nu? Da. A fost, București a fost complet. Adică a început să furtuna, a trecut o jumătate de oră și a fost destul de pronunțată și a intrat mesajul ro alert, după jumătate de oră. Deci dacă vrea bărbosul să ne rașcheteze de pe fața planetei, ne știi, la o jumătate de oră după ce i-a dat colțul, mesaj la ro alert. Vezi că urmează să. Cine s-a jucat acolo la butoane, spun sigur că s-a jucat cu întârziere. Da, tot ce se poate, oricum n-a ajuns în timp util, dar bine că n-a murit nimeni. Oricum am văzut acoperiș smuls la știri, am văzut o antenă căzută parcă prin Giulești de telecomunicații peste vreo două case. A fost crunt, dar aici n-a plouat, că de asta vreau să mă lec. Da, dimineața l-am sunat pe Liviu și l-am întrebat, zic, bă, ce, chiar mă gândeam, zic, mamă, să-mi fi fost pe baltă acum, că când ne zbura corturi, pom, rupți, ne-am garantat era cu zbura de corturi, nu exista, nu, n-avea cum la ce a fost aseară, nu. Nici nu mi-închipuiam altfel decât corturi pe aici, pe câmp, care... În porumb? Da, durea, se duceau așa de-a durea până... Albastra? O schimbi? Nu, acum ai dat. A, și trage la aia sau? Acum ai aruncat. A. Uite, vezi încă o metodă care am furat-o și noi de la niște prieteni și anume în spatele rodpodului a creat o tăviță. Da, interesantă tăbița, dar n-am croșete opritori, astfel încât să poți să arunci mai repede lanseta, să le iei pe toate la îndemână. Ai croșete opritori acolo, 2-3 săculezi. Da, aia e minunată acolo în spatele rodpodului. Cred că au prins-o colegii mei deja în câteva imagini. Da, pentru așa ceva e, da, ca să... Da, mi-a plăcut și mie. E foarte reușită. Da. Foarte la îndemână să ai acolo totul, să nu le mai lași pe jos pentru că tendința... Bine, cu această ocazie trebuie să-l băgăm în seamă și pe Adi Făge și pe Făiniș, pe băieții noștri care ei au... Felicitări, domnilor, au spus... Să... Da, e treaba. E treabă bună, da. Da. Iar uite, o idee foarte bună pentru cei care vor să scoată așa ceva. E nemaipomenit de... Tăbița aia face toți banii acolo, serios? Da, croșete avem... Ai absolut tot ce ai nevoie acolo. Opritori, doi săculezi, trei. În cazul în care poți să întâmpli... Dacă nu pescuiam cu momitor și pescuiam cu plumb, cu boilers, practic dacă arunci lanseta greșit, o scoți, o brezemi
pe suport în fața ta, îți iei săculețul, l-ai pus la loc și ai aruncat-o imediat, secunda 1. Adică nu pierzi deloc timp să te duci de la rodpot până la masă, să-ți iei săculețul, să stai cu el în buzunar, stai că poate trage la cealaltă lansetă. Asta e primul pas, o să urmeze o umbreluță cu un racord flexibil, că în caz de ploaie, lăsați, potoliți-vă mă, o să începeți cu umbreluțe la rodpot, abia vă aștept să vă văd cu umbreluțe la rodpot, din alea de momeală, știi? Îți dai seama că doi săculeți, dacă se ud, acum nu e un dezastru. Și nu, dar este foarte reușit acest accesoriu, îmi place foarte mult, l-am observat și l-am pus în prima noastră intervenție de astăzi când anunțam live-ul, fic pe el m-am dus, da? Mi-a plăcut teribil de mult, zic, da, uite bă, aici puțin creier, da, materie cenușie într-un final și la crab, ca să zic așa, pe zona asta unde, din păcate, și de ce spun și la crab și materie cenușie, din păcate toți producătorii care vin de pe afară și ajung și aterizează prin țară cu fel de fel de blizbizuri și proiecte astea de genul racheta-pe-lună.ro, niciodată n-au venit și cu chestiuni practice la segmentul ăsta. Da, mă așteptam ca în Anglia să fie treaba asta. Poate nu știu, nu sunt la curent, recunosc, nu sunt la curent, dar mă așteptam să o văd și eu în atâția ani. N-am văzut-o. Chiar n-am văzut-o prezentă pe nicăieri la niciunul, știi? Sunt foarte multe lucruri de asta, învățat. Asta aș băga-o la capitolul necesitate și confort. Da, mă, confort. Și e făcută dintr-o... Pe câte croșete s-au dus Mircea printre pontoane? Băi, pe lângă... Da, bravo, chiar. Și mai nou sunt și eu posesor. Până acum pescuiam cu picheții. N-am folosit rodpod și așa mai departe de foarte mulți ani. Și chiar mi-am achiziționat și un... rodpod, un Skype, un ăsta de Horizon de la Fox și i-am spus lui Adi mai devreme, i-am trimis o filmare pe WhatsApp, zic, băi, zic, fă-mi și mie o tăviță de asta. E cu cleme de la termopan, de la... Și da, fiecare practic, poate face tăvița ce respectivă e și o să mi se spună, știi, parcă să și văd comentarii. Păi stai, domne, că avem măsuțele Bibi și le punem pe lângă. Da, nu zic, nu, că poți să pui poți o măsuță spui, Bibi, da. Știi, dar mult mai practică povestea asta din punctul meu de vedere. Ai mult mai mare, poate să fie incomodă, să deranjeze, da, ai trăsătură, te întorci cu spatele, ai lanseta care o poți dărâma se și așa mai departe. Așa, practic, ce faci cu lanseta? O așezi pe suportul de spate, de la rodpod și tăvița o ai chiar la îndemână. Strage, nu te lovești, nu dorâm cu piciorul. Cum se spune la botul calului, nu? Bravo, da. Ia uite, trăsătură. Avem, da, uite, ridică frumos, avem o trăsătură acolo. Ce am făcut noi puțin mai devreme? Uite, ca să-ți demonstrez niște lucruri pe care... Băi, mai haide-mă să oprim live-ul și nu mai gata. Nu mai pot să mai dau din casă că sunt niște nici. Hai că dau niște Pepsi. Am schimbat pe căpșună cu usturoi neaute. Regia, un cioc, mă rog. Oprește, oprește, nu mai, gata. Hai să mă. Marian, fă și tu de-alea cu să nu se mai audă când încep să dau din casă. Vine acum, uite, un cioc, avem un cioc pregătit. Ai, uite, stai să... Mare, mare, mare. Băiere, mare caracter. Dăm și obiectul. Printre două picături de povețe de la Mircea, mai surprindem drilluri. Suntem în timpul manșei concursului. Practic etapei de calificare. Te-a venit pe sus. E da, ten? Sigur e ten. Tot ciortan? Ia uite, vezi, uite, mai devreme au venit pitici ten pe vad. Acum am schimbat cu... Ai, caraj, mă. Bă, nu e mai... E ciortan, e ciortan. Ciortan, băi, ia uite-te ce culoare. Ce e pești. E frumos, e ce mic. Salteaua e udă, nu? Da, da. Da, e udă aici, a rămas apă. Am poziționat-o strategic. Aveți un sac la care... Ia uite, fii atent. Unde e camera? Ca să... Camera e în spatele tău. Camera? Uite. Puțin mai devreme, asta am făcut. Am schimbat momela de la cârlig, un dumbbell de usturoi cu unul de căpșună și deja am început să avem trăsături. Celelalte lansete, practic câte? Cu 5 minute, nu știu dacă da, cu 5 minute. Da, pe acolo 5, un ciortănel, e bun, merge la cantitate, se adună acolo, e bun. A, și încă un lucru foarte important, vezi tu? Sacii, udați, chiar dacă e ciortănel, nu contează. Nu contează. Îmi pare rău că nu pot să te ajut, asta e situația, astea sunt regulile, te descurci acolo. Eu mă bucur că tu nu mă ajuți. Da, eu sunt șocat că ai avut îndrăzneala să pui mâna pe ciortan și nu pe ten, că știi cum e aia? Ce, domne, e ten? Păi... Nu, nu e ten, păi dar eu nu-l ating.
E dată? S-a agățat bun plasa asta. Gata. E micuț, cât are? A, un kil. Are un kil? E foarte frumos. Hai să trești. Gata? Bună ziua. E gata. O rugăminte, putem să punem trepiedul mai în față? Ia, dați-mi mie voie. Gata. Stați puțin cu trepiedul. Dați-mi mie, nu aici. Da, nu aici. Okay. Dați-mi voie. Ridicați puțin. Luați-vă slingul. Era bine? Nu e bine acolo, o să fie bine aici. Uite aici o să fie bine. Cum îți spun eu. Să fie un cadru care să vedem și noi. Să se vadă și el în cameră. Da, noi. Acolo avem niște camere, noi suntem într-o transmisiune în direct acum, ca să înțelegeți. Ați aflat, nicio problemă, s-ați liniștit. Să culeți, să ai taticule? Rămânem să vedem tot pe cântar, colegii vor pregăti camera să vedem un cadru pe cântar, nu? Avem martorul? Ia, să vă dați în spate un pic, să nu vă lovească. Auzi, Mariane? Hai să... A venit cu aia pe sub salce, cu doiul. A. Cea sub ea, de-aia m-am dat puțin mai în dreapta cu asta. Mă gândeam că dacă nu scoteam patru, îl puneam tot la fel pe usturoi cu căpșun. A, păi acum mă rog, dacă o să 15 minute. De? Am văzut, da. Sorin. Mai îndreaptă, să vă le pun. Să facem pește și după... Ce? Aia. Ne pregătim să vedem așadar cântarul lui Mircea. Ochii pe cântar acolo, vedem niște cifre, băieți, să vedem ce ne spune regia. Să vedem amuri, uite un amur frumos, pleacă acum la cântar. O singură rugăminte la tine, Mircea, când te eliberezi puțin, te rog să mergi acolo să pui tu amurul la cântar, ce zici? Mai e timp. Suntem plecați din fața telefonului, nu știm dacă ne-ați lăsat vreo întrebare sau nu, dar Mircea și-a făcut datoria, a prins tenii pe care și-a propus la start de manșă, își face peștii, cum se spune, îl cântărim și apoi îl prezentăm la cameră, o să vedem un... Hai mă, că e, hai e că ce trebuie, trece clasa. Trece clasa? Dacă da. Mircea zice că trece clasa, înseamnă că așa o fi. Hai mă, că nu e mare, 6 kg. 5, 1, 2, 5. Întoarce cântarul spre cameră. Ține-l așa. Ia vezi albastră. E perfect. Ține-l așa. 500. Mai stai că am trecut deja 5. Păi da, să pierde timp. Să ne oprești și nouă un amur la prezentare, da? Păi nu știu dacă mai avem. Ia să vedem dacă mai. Mai e? Mai avem amuri. Mai treci tu că vreau. Acesta este cântarul oficial de seară. Cât mai aveți voie să ne dizi Mircea de aici? Până la cât e Mariane? Eu sunt. A, cu bulgăr pe maxim 30? Da, deci cu bulgăr. Da, am ridicat-o eu. Era prea mult lăsată și... Vreau să-i dau câteva bile acolo, poate mai ciugulim ceva pe timpul cântarului. În timpul cântarului am observat că ai început să nădești. Care este scopul? M-a avut trăsătura aia puțin mai devreme și din cauza asta
Premiezi peștii după fiecare captură? Îi premiez, da, exact. Asta vreau să spun, că îi premiez acum cu câteva boilesuri. Și să mai spun încă un lucru, că după ce se termină cântarul, vreo o oră așa, cu siguranță nu o să mai avem trăsături. Pe motiv că? Peștii care au fost cântăriți umblă pe aici capii și... Aș vrea totuși să vedem și un pește. Cred că le povestește cântarul la ceilalți. Bă, nu vă duceți că ia uite dacă tragi. Hai să și vedem, pentru că deocamdată n-am văzut decât slinguri și cifre. Aș vrea să văd și un pește. Acum, ce e acolo? E ten? Nu. Azi că ți arăt un ten și ție. Să-mi arăt și ciortanul ăsta dacă e, că aș vrea să te vedem și cu ciortanul ăsta, da? Ară, cât are pe cântar? Dă-mi cântar, stai un pic, lasă-mi și mie aici. Ia uite, Radule, da? Hai să te văd. Laudă-te cu captura. Un șui. Un șui, că de-aia am vrut să-l vedem, că e un șui, că l-am văzut din sac, că e șui. Poftim, mă. Poftim răutate pe el. Vezi, mă, Mircio, dacă l-ai certat, uite acum ce faci. Uite ce frumos e. E rău, mă. Bă, nu-l mai lasă să mă chinui. Hai, dă-i, lasă. S-a văzut. Vezi că eu cred că văd o trăsătură cumva. Vezi că văd eu ceva. 4. Mai e? Nu mai e. Ăla a fost. După ce se va termina cântarul de seară, vom trage câteva concluzii alături de Mircea pentru a înțelege mai bine fraza lui. Odată ce s-a terminat cântarul, vom avea o oră pauză. Va trebui să... O oră și ceva. Da, va trebui să ne explici cumva această pauză, să stăm puțin de vorbă și cred că în curând vom mai avea ceva de făcut. Rămânem și noi cu ochii pe lanseta 4, swingerul galben. Ah, martor, da. Nenicule, îi mai facem vreo 4-5 bulgări? Oh, dar mai trebuie să mă facem un alt. Să-ți facem un alt, da. Să-i fac. Hai să-i fac pe ăștia. Uite-o spre fața. Ne-am văzut, uite, deci peștii ce au fost cântăriți, uite, sunt la mal acum. Uite, exact ce spuneam mai devreme, Radu. Vrei să comentăm un aspect. Uite, peștii pe care i-am cântărit mai devreme, în fața standului, uite cum se ridică așa la suprafață și... Sunt amețiți. Peștii care i-am cântărit puțin mai devreme. Pe 4 era. Ia uite-l pe ăla. Ăla e acolo, vezi, în mal de vis-a-vis, e ten ăla. Cu siguranță e unul dintre tenii care i-am cântărit noi sau vecini. Uite-l, vezi cum înnoată, cum e de amețit, uite-l cu. Vezi? Uite-l. Uite-l și tu. Mircea, hai să venim la masă. Avem un cadru pe swinger, așteptăm să vedem o trăsătură, chiar și pe lac acum suntem și vedem ce se întâmplă. Pentru că avem și un invitat surpriză, tocmai ce ni s-a alăturat. Vrei un Pepsi? Da. Hai că e calci, adică am large. Alături de noi este Bogdan Caba, administratorul lacului New Lake, lacul 5, care se știe prezent în calitate de participant de această participant, dată. Salutare, Bogdan. Ne bucurăm să te avem și pe tine alături de noi. Bun venit. Mă bucur că ești în stand la prietenul meu. Mersi. Da. Că e prietenul tuturor pescarilor. Mircea, n-ai cum să fii prieten cu Mircea. Dacă nu ești prieten cu Mircea, nu existi. Exact. În acest Îți iau un like și am palut de la Dumnezeu. Dacă nu ești prieten cu Mircea. Voi pe ce stand sunteți, Bogdan? Suntem pe standul 10.
un stand ok. Este un stand și cu lățime. Am fost un pic speriat de ce auzisem că sunt lățimii puțin mai mici aici pe cenușarul. Din punctul meu de vedere este o baltă superbă, pește mult, se vede clar că este pește mult în ea. Este pentru prima dată când particip sau când pescuiesc pe acest lac. Am rămas plăcut surprins, curățenie, umbră, pește mult, distanțe arhi suficiente. La noi pe standul 10 sunt undeva la 100 și ceva de metri, 110 metri. Eu zic că deschidere mai generoasă la voi, da, acolo. Da, la noi da. Aici văd că este un pic mai mic. N-am fost niciodată aici pe... Uite-i cum umblă, uite-l cum umblă pe sus. Așa este și la noi. Și la voi umblă la fel, nu? Da, sunt tehnica, le-am cântărit și umblă un pic cam. Da, sunt un pic cam de busăluați sunt. Da, vezi că tot pe zonele alea mine, au luat contact cu mine și asta se întâmplă. Când intră în contact cu mine, să știi, primesc... Bă, așa mă oftică, scaunul ăsta mai înalt decât ale voastre, să încerc să-l cobor. Chiar dacă o să stau într-o rână. Scaun, tu... Da, mă, mi-am luat. Adică ăsta... Este exact ce prezentam cu, zic, colegul meu Claudiu, cu Claudiu în magazin. Am văzut. E Anaconda, știi? De abia ce ne-a revenit pe stoc, este un scaun fantastic. Mie îmi place foarte mult. Confortabil cu partea de la. Da, și aici a pus să-i atașez prelungirea pentru că ăsta. Nu pot să fac treaba asta, că știi cum e. Dar așa de bine poți să stai, uite-te că de. Ia uite-mă. Dacă aduci popa să-mi cânte stâlpii, vezi? Unul, dar nu are partea aia de jos. Da, aici se poate atașa extensia care îl transformă cumva și în semipat. În pat, da, în semipat. Scaun de altfel confortabil, îl găsiți la noi pe Total Fishing. Intrați pe site, este Loungechair XT6-le. E un scaun extraordinar de buget. Nu este foarte scump, undeva la 350 de lei. Extensia mai undeva la 150, deci e ce trebuie pentru astfel de sesiuni de pescuit. Cum e la voi, la cântar? Avem, cred că, 6 pești. Am scăpat unul. Este prima dată când pescuiești, nu am mari pretenții, chiar am venit la invitația colegilor mei din club. Nu aveam de gând să vin pentru că aveam alte treburi, dar pe baltă, bineînțeles. Dar am preferat să vin că am zis, băi, hai să încep și cenușarul. Eu am decât o baltă unde particip la concursuri, dar auzisem lucruri frumoase despre cenușarul și zic, hai să încep și cu cenușarul, de ce nu? E un bazin foarte tehnic pentru că, în primul rând, este un lac de tip, cum spun britanicii, snake lake, da? Deci un lac cu meandre, da, lung, cu alternanțe foarte mari din punct de vedere al lățimii lacului. Aici este foarte îngust, acolo este mai generos, pe față știm despre ce e vorba și tot așa, adică îți dă oportunitatea să exploatezi mai multe zone. Mulți probabil că ar gândi, băi, dacă sunt băieți buni pe zona unde lacul e îngust, clar e culoar de trecere și peștii nu mai ajung și la un și altul. Ba, din potrivă, ajung, circulă pe subfire foarte mult aici. Adevărat și mi se pare totuși destul de echilibrat din ce am văzut în primele ore ale concursului. Văd că în stânga mea se prinde pește bine, este și babuiro acolo, pescar care nu mai are nevoie de nicio prezentare, dar care și cunoaște foarte bine balta, dar văd că se prind. Când am tras la sorții, mulți au zis, standul 10 e foarte bun, dar mi-au dat multe standuri unde pot să trag, știi cum, primești informații și... clar mi-au zis, ai standurile, bă, zis, sunt destule standuri bune, adică nu ca pe alte bălți unde ai 3-4 standuri bune și restul dacă piși pe leghinion sau nu știu ce poți să scoate foarte mult de acolo. Dar e ok, deci îmi place, sunt foarte încântat. Ca să te încurajez, să știi că pe standul 10 e standul pe care ți-am spus puțin mai devreme că am prins eu tenul ăla de 19.800 acolo, da? Pe standul 10, acum 2 ani. Și se știe că tenii și cam păstrează teritoriile. Bă, nu migrează așa. Un stand de ten. Da, 10, da. Am destui prieteni care nu-mi place să întreb, dar mă sună. Și trebuie să, da. Bă, zic, nicio perioadă nu seamănă. Noi am pus mâna, am sondat, am văzut despre ce este vorba, ne-am fixat niște zone, intră bine, nu vedem mâine dacă putem să mai schimbăm, dacă rămânem acolo în cărți, să spunem. Eu zic că o să prindem acolo pe zonă, mai ales că am văzut că deja a început să miște. Avem la 5 minute, am avut și dublu... Ați avut dublu drill? Da, am avut. Foarte tare. Acum, da, din perspectiva pescarului de competiție de crab, că vorbeam mai devreme noi cu ghilimele de rigoare de Bulan Mircea, cât contează standul, cât contează experiența și cât contează până la urmă norocul în urma tragerii la sorți? Așa, dacă ar fi să le dăm procentual niște proporții celor trei indicatori, stand, experiența pescarului și norocul. Ți-am spus mai devreme. Lasă, aia a fost un caz special. Ți-am explicat mai devreme și sunt de aceeași părere. Contează enorm de mult
vecinii, pe cine ai stânga dreapta, astfel încât peștii de acolo îi vei împărți cu echipele tale vecine. Dacă știi să îi împarți. Păi, asta contează pe cine, contează pe cine ai stânga dreapta ta. Ai pescari cu experiență, te vei bate și vei împărți peștii respectiv cu ei. E o chestie care, nu știu, e foarte greu. E un acord tacit ăsta cu împărțitul peștilor. Da, pentru că dacă te tai unul pe celălalt, trebuie să faci o supranădire cât China și să nu mai prinde niciunul nici altul. Dai tu greșești tu automat că te dezavantajezi. Jocul greșeală așteaptă până la urmă, nu? Da, nu-ți dai seama, na. Până duminică avem tot timp. Eu cred că norocul poți folosi, să spun așa, te poți baza pe noroc decât la tragerea la sorți. Atât, da. În rest totul depinde de tine. Nu poți să zici că ai un stand bun și gata, trebuie să prind pești, arumbețele și de acolo iau sigur locul întâi. Da, nu există așa ceva. Ca drept dovadă și noi acolo pe un stand cotat bun, momentan eu consider că n-am prins pește suficient. Da, dar la fel de bine, la noapte se poate schimba. Se poate schimba, e începutul concursului, nu disperăm, nu intrăm în panică, nu sunt genul care să mă hazardez acum să încep să schimb, cum zic, că am băgat de toate. Nu. Îți mai trebuie și inspirația aia de moment. Da. Bila aia cioplită, poate să facă diferență. Dambălul ăla, forma aia ciudată, un ceva, znomen și așa mai departe, poate să facă diferență. Exact cum am făcut mai devreme, hai să punem până la lanseta a 3, căpșunul cu struie și cred că ne-a tras ăla. Chiar dacă cum a tras, ne-a tras. Am pus la cântar încă un kilogram, chiar dacă a fost un ciortan de un kil. Dar a fost un kilogram la cântar. La final ăla contează. Am fost weekendul trecut la un concurs, la Trofeu Familia, la Solacolo. Așa? Și am pierdut locul întâi la 800 de grame. 800 de grame? 800 de grame. Un ciortanel. Asta a fost diferența, da, pentru că a fost un concurs numai cu cei mai mari 5 pești, ceva de genul, sau 6. Și aia a fost, să era primea decât locul întâi pe sector, pe fiecare sector, se ducea în general. Și a fost o diferență de doar 600-800 de grame. Adică îți închipui că puteam să... și am avut captura, care captura a cântărit 6 kg, 800, ceva de genul, nu s-a prins. Am prins foarte mulți pești mici, între 1,5 kg și 3 kg. Păi nu, m-am cântărit, dar nu, dădeam drumul la pești într-una, nu mai știm ce să mai facem să scăpăm de ei. Selecția cum, apropo, uite, dacă se mufează pe vat, cum se spune, o ciurdă din asta de ciortănei, ce faci? Tragi de ei, pleci, fugi, ei la rând. Păi, de regulă să știi că, uite, și poți să și urmărești și o chestie care se întâmplă, cred eu, să nu greșesc, sper, în vreo 90% din cazuri, echipele care sunt la podium au și captură. Sau ia peștele aproape cel mai mare al competiției. În momentul în care vrei să te axezi, stai să iau eu, să selectezi, să amnezia cu distanță mai mare, am făcut și lucrurile astea. Dar la concurs unde cum se cântărește tot. Dar exact. Acesta, nu poți să faci. Nu prea poți să iei. Nu-ți permiți luxul ăsta. Nu. Mai ales trebuie să adun tot. E calitate, cantitate, dar primează cantitatea. Deci e clar... Departajarea se face la final prin cantitate. Și degeaba ai 10 pești mari dacă celelalte a bătut cu cantitate 300 de kg peste tine. Nu mai faci nimic. Din experiența voastră, canicula, clar, își pune amprenta. Stimulează mai bine activitatea lor în perioada de noapte? Normal, da. Doar că pe bazinele unde există potențial piscicol bun și foarte bun, eu cred că nu influențează foarte mult. Nu știu, pot să vorbesc și de balta mea. De exemplu, azi am primit fotografii, nu de la mulți pescari, dar cei care au știut să prindă și care cunosc balta foarte bine, au prins. Okay. Deci, caniculă, îl ajut eu cu aeratoare, da, bazinul, fac tot ce pot, îl premenesc cu apă proaspătă, dar unde există pește suficient, se prinde pește. Asta eu nu cred că unde este pește foarte mult sau mult, nu mănâncă peștele. Da. Trebuie să se prindă. Deci nu se va prinde peste tot, asta e clar. Da. Asta e clar. Da, se va prinde cu siguranță. Da, se va prinde. Și diferența o fac pescarii care cunosc clar și stăpânesc foarte bine pescuitul pe carpodrame în general. Și stă bine pe trăsătură. Și ca să adaug și eu ceva, spun sincer, acolo unde e pește, din 100% aia cât or fi ei, s-or găsi cel puțin 20-30% care să hrănească. N-au cum să stea toți sus, cu burta în sus, că e soare. Da. Hai că suntem la plajă. Înțelegi? Acolo unde e pește se prinde, n-ai cum. Nu se prinde ca
Na, într-o zi normală, optimă, în care toate echipele au câte 20-30 de pești prins într-o singură zi, dar prins pește, se prinde. Monica Badea s-a alăturat, nu știu când, dar mi-a apărut acum o notificare. Salutare, Monica! Mulțumim frumos că ești alături de noi. Sper să te găsim și pe tine la malul apei și să ne întâlnim într-o astfel de sesiune de live în seria de emisiuni la Pescuit cu Total Fishing, pentru că în studio ne-am văzut, dar la malul apei nu am reușit încă. Poate se vor alinia planetele și cine știe, ne vom și vedea în curând. Revenind pe cenușarul la concurs, suntem în primele ore de la startul acestei etape de calificări. Doar primele 8 echipe am înțeles că vor pleca, sau 7. Primele 7 pleacă mai departe. La tine, clar, se pune problema de nadă și de niște bile cerealiere, dar înțeleg de în aceeași măsură că noaptea este un sfetnic bun și intri la apă cu fișmil. Păi nu i-am nădit, ți-am explicat. Ai explicat că ai nădit cu fișmil. Am nădit, am pregătit o zonă și pescuim acea zonă cu boile de fișmil. Am ales să pescuim în partea stângă. Îți place mai mult stânga? Nu, am ales pentru că zona respectivă, pentru că acum anul trecut, în toamnă, am câștigat cu Sorin aici un concurs și pe partea stângă acolo am prins cei mai mari pești și ne-a dus cele mai multe trăsături. Acum iar am și pescuit chiar cu două feluri de boilesuri și am făcut o selecție așa boilesurilor respective, dacă stau bine să-mi amintesc, că cel mai bine ne-a intrat pescuit cu căpșună, am avut și Frankfurter cu noi, cele două boilesuri, dar cel mai bine ne-a dat pescuit cu căpșună. Am prins foarte bine și pești mari. Acum noi suntem aici, este foarte interesant ce se întâmplă și vă spun de ce. Alături de mine sunt doi pescari cu experiență, doar că unul este la prima vizită pe acest bazin și vine direct în competiție, pentru că altfel nu se poate pe cenușarul, așa cum v-am explicat și mai devreme, iar cel de-al doilea cu ștate vechi, cu recordul lacului, cu experiențe pe mai multe standuri, pe mai multe sectoare. Este o întâlnire interesantă. De ce? Pentru că nici unul din cei doi pescari nu se pune problema că nu ar ști ce să facă. Doar că, așa cum am spus, la prima venire sunt extrem de interesat să văd o radiografie făcută de Bogdan și să văd o retrospectivă a lui Mircea din partidele trecute. Pentru că, așa cum ați văzut, Mircea punctează foarte multe experiențe din, la timpul trecut, ca să zic așa, din partidele pe care le-a trăit aici pe malul lacului Cenușaru. Motiv pentru care revin către tine, Bogdane. Da? Cereală sau fișmil? Fișmil pe două bețe, cereală pe două bețe. Așa pescuim la concursurile de cantitate, unde sunt permise cerealele, unde este pe boilers concursul, este clară povestea. În general sunt îndrăgostit de bilele fișmil. Da, pentru că mai e o chestiune pe care am văzut-o și chiar de curând am fost la un test în care am descoperit o nadă ce are șanse la un moment dat, nu știu în ce măsură, să ajungă pe rafturi. O nadă exclusiv cerealieră. Se întâmpla pe Iazul Bila 2, unde am fost cu Cătălin Constantinescu. Nada aia nu mai se pescuită. La primul contact cu ea eram interesat de zona de mecanică și ce poate oferi. Culoarea e deschisă, extrem de deschisă, agresivă, dar care a dat rezultat. În ultima perioadă, din ce am observat, pentru că există agresivitate pe fișmil, foarte multe carpodrame au început să bifeze rezultate pe cereală. Pe bărfud. Asta am vrut să-ți spun mai devreme, da? Și te-am lăsat să termin. Da, vreau să zic că nu aveam la noi bărfuduri de nebuni. Am prins. Sorin, anul trecut, a pescuit la un concurs individual, pe standul 0, cu boilesurile total căpșună. Da, care se găsesc în magazin. Boilesul, da. Pe standul 0 a câștigat locul întâi și a prins pești cu ele, dar nu-mi venea nici mie să cred, pentru că am venit și eu pe baltă, dat fiind faptul că era un concurs individual. Da, el a câștigat acel concurs cu bărfuduri. Chiar i-am zis, bă, du-te, nu era o miză, nu era un concurs așa de o amploare foarte mare, dar ne-am făcut o ambiție, practic. Și el totodată a vrut ca să... Era curios să vedem dacă reușim cu bărfuturi și am câștigat cu bărfuturi pe standul 0. Stand bun, la fel. Da, da. Da, pescar experimentat, a știut ce să facă, a ținut peștele, a nădit cu bărfuturi de sac de alea de... Da, eu am sesizat că în ultimii 4-5 ani cel puțin există
o activitate foarte, foarte mare pe zona asta de fishmeal. Nu știu cât de benefic este pentru digestia lor. Nici cereala, de altfel, dacă nu e tratată termic, e periculoasă. Da? Dar cred că trebuie găsit cumva și pus în balanță acel echilibru în care, ok, avem și nade cerealiere care pot include fishmeal-uri în detrimentul celor de fishmeal. Pentru că în perioadele astea caniculare, cereala care n-a fost procesată termic este un real pericol, la fel de bine cum este și fishmeal-ul. Nu e simplu pe căldurile astea să te apuci să dai cu făină de pește. O să spui, ok, are digestie. Păi are digestie, dar ficatul ăla la un moment dat îi spune și lui stop și mai apar anumite probleme. Eu cred, cred că e varianta aia cu numai ciorbă, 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 parcă ai mai mâncat și un mic. Da, și o friptură și un mic, da. Înțelegi? Mai merge și un cartof. Deci până la urmă și cereala are un rost, bărfuț sau făinurile tratate termic și țin să punctez chestiunea asta foarte mult. Cu cereale fierte, clar, adică nu avem cu porumb uscat, nici nu avem voie. Dar doar că pescarii trebuie să conștientizeze că porumbul uscat, cerealele nefierte în perioada asta, clar, dăunează grav și fac rău și substratului acolo unde pește. Regulul concurs, echipul este tot, dacă toți pescarii, toate cele 21 de echipe, au pescuit acum în perioada asta cu porumb uscat. Păi am prinde toți prima zi pește și după aia toți peștii ar sta cu burta în sus să... Râd de noi. Să râdă chiar râd de noi. Dar și nici ei nu o să digere foarte bine. Păi da, nu se digere. Păi e o problemă că și pentru pește. Porumbul ăla s-o umfle în el. Pă. Nu e chiar sănătos porumbul uscat. E ok să-l folosești preparat termic. Și sportura. Pentru că și sportura. Dacă pui bine la înmuiat și absoarbe destul de bine multă apă, că absoarbe foarte multă apă. Trage multă apă. După o zi pe alta e arhi suficient. Eu așa o folosesc. Plus că ea adăugată nadă, care nada la fel e umectată. Știi? De acord. Ce cantități de nadă v-ați pregătit pentru concursul ăsta, domnilor? Ne întreabă Filip Florin, cam ce cantitate de nadă a pregătit Mircea pentru etapa asta? Ia zi, Mircea, câte sute de kilograme sunt de boile? Eu sunt adept să n-ai cum să... Eu știu ce vrea să... Da, am vrut. A, și mai am o întrebare. Voi pescuiți cu bilele care le produceți și le băgați în magazin sau aveți rețetele voastre? Hai, domnule, răspundeți. Noi mai facem bile. Eu mai fac, dacă observați așa, că e un tic de-al meu, dar totodată, în baza ticului, eu mai adun de sub unghii și îmi fac bilele, rămășițele de grambai, de ce mai sub asta solubil. Da, e o poveste care... Ar fi, nu, eu unul n-aș face niciodată. De ce nu aș face? Că vii tu, Radu, la mine, prieten, client și stai cu mine aici la concurs o oră, vrei să vezi tu cum pescuiesc sau... Nu știu. Și nu te uiți, bă, ia stai, mă, ce ai mă? Păi, da, știi, data trecută am fost la tine sau am fost la magazin și am cumpărat, uite, 10 kg de scui cu căpșună, dar nu e același ca boilesurile la care erai tu la concurs. Poate să ia în mână, din, sunt pe masă, pe acolo, puse. Pe. Și în general, clar, asta tot așa sunt niște povești pescărești ale pescarilor care nu neapărat că n-au experiență. Dar în general, iau bila, o miros și zic că asta are nu știu ce. Păi o bilă nu are decât 2-3 ingrediente, clar, sau 4, sau griși, ce mai zic ei că bagă producătorii de nadă. Grișul-i bun, clar. Grișul-i bun și e și scump. Clar că un producător de nadă poate, își poate da seama... Foarte bine, mult mai repede decât un pescar și eu, de altfel, nu pot să, pentru că nu mă pricep. De ce să-mi dau cu părerea că știu 3, 4, 5 ingrediente dintr-o bilă? Nu-mi dau cu părerea, îmi văd de treaba mea, pescuiesc cu ea, trebuie să prinzi încredere în bila și în nada cu care pescuiești și totul o să vină de la sine. Și să o înveți. Da, nu stăm acum să amestecăm 10 feluri de bile sau 10 feluri de semințe cu 100 de arome și avem pretenții să prindem o tonă de pește. Nu merge. Nu funcționează așa lucrurile. Păi nu tragi nicio concluzie din așa ce. Nu mai înțelegi nimic, că dacă te faci acolo un talbac, cine mă discutăm acum? Că și tu ești pe aceeași lungime de undă și nu cred că sunt pescari care să facă un talmeșvan. Stai că mai am și de-aia, mai pune și de-aia, mai pune la... Pot să spun că și eu la rândul meu fac practic lucrul acesta. În general, când plec la drum cu o nadă pe care îmi propun să o descoper, sub 2 ani de zile nu abandonez. Adică 2 ani, vezi, eu o să am partide bune, partide mai puțin bune, partide proaste, lămpi. Perioada anului, depinde... Scopul meu până la urmă, da, ăla e să descoper nada. Nu și... de nadă, păi dacă peștele nu-mi cere, dau un exemplu la o baltă, pe urmă a pus să nădesc ca nebunul 50 de kilograme de nadă, dacă peștele nu e acolo, sau nu vrea să mănânce, nu vrea să hrănească pe zona mea.
Poate vecinul prinde, dar asta nu înseamnă că nada mea poate trebuie să mă lanseze mai sus, mai jos, poate trebuie să schimb ritmul. Adică sunt mulți factori care influențează și trebuie să te adaptezi situației în care ești. Uite ce ne spune deci domnul Marian Tudorache. Țineți-vă bine, domnilor, pe balta asta oricine prinde pește. Iată. Da, cum să nu? Toată lumea. Belele, deci fimiu, copilul meu, da, deține recorduri la pescuit, la crap, aici. Da, la feeder a luat crap de 15 kg. Dani Marine spune clar, dom'le, dacă nu bei, nu prinzi. Salutări, Dani. Da, Pepsi. Da, Pepsi, Pepsi. Uite-ne, uite, Dani, uite. Un Pepsi. Uite. Băi, Ronaldo, te rog eu frumos, nu, beți apă. Apă, vă rog frumos, gata. Pepsi. Fără. Pepsi, domne. Noi suntem și noi tot cu Pepsi. Da, deci domnul Marian Tudorache spune că pe orice carpodrom oricine prinde pește. Mi-e greu să cred. Treaba asta și am trăit-o și eu pe pielea mea pe carpodrom. Ia cât am fost la Săpunari, unde toată lumea spune același lucru, n-are cum, domne, oricine prinde pește. Eu, dar în afară de câțiva carași, eu n-am văzut un crap acolo și Dani avea ran după ran. Deci nu e chiar așa cum. Cum l-ai prins? Nu, doar carași. S-a urcat pe mine carași. Am avut violul secolului, jur. Dar la un dat nici nu mai vreau să scope. Dacă tu crezi, dacă îți vine să crezi că pe un wafter de 10, un cârlig de 6, eu prindeam caraș ca palma și sub palmă. Ce vrei mai mult? Greșeală pentru că am nădit. Vrei să-ți găsesc o explicație? Nu. Tu ești periculos când gândi. Și când cauți explicații ești periculos. Ce-am făcut? Am mi-a trozit așa? Ai început. Nu-i, Dumnezeu e sus, trozește scaunul. Caută Mircea explicații. Da, nu. Poveștile pescărești și pescarii din România, cu riscul de a se supăra pe mine, sunt foarte dificili și pretențioși totodată. Nu găsesc niciodată vina la ei, întotdeauna de vină este balta, nada. Peștii nu au cooperat, ca să citez. A, păi tocmai, nu că n-au cooperat, nu are balta pește. Asta spun majoritatea, din păcate, până nu o să ne schimbăm puțin mentalitatea în România, să vedem și nisipul din ochiul nostru, da? Nu o să se întâmple mare lucru în pescuitul lor. Categoric. Pe asta vreau să mai și punctez. Pe lângă faptul că suntem de ceva vreme în transmisiune, în live, pentru cine a avut curiozitatea să înțeleagă niște lucruri, poate că a și contorizat numărul de lansări, reveniri pe vadre, împrospătări de nadă, de momeală, schimburi de momeală. Da? Să nu credeți că la un concurs de crap e trai pe bătrai. Că... Și toată lumea prinde pește. Toată lumea prinde pește, exact. Da? Deci nu e așa, domnul... Cred că Tudorache, dacă mi-am amintesc corect. Domnul Marian, da, Tudorache, se muncește foarte mult în stand, e foc automat, chiar dacă nu pare, vă asigur că e foc automat și atunci automat, din nou automat, da, vin și rezultatele. Domnul ne spune treaba asta că a prins la feeder foarte bine la intercepție. Foarte adevărat, sunt tehnici diferite. Aici discutăm de o bătălie pe cantitate, pe o durată de cât 3 zile. 72 de ore, nu? 72 de ore, da. E foarte adevărat că atunci când e singur pe un lac, cum este Cenușarul, că nu ai... Pe mine mă scuzați că mă duc să scot un pește. L-am ginit. O trăsătură, cred că Mircea ne spune că are o trăsătură, nu? O fi pe bilă? Da, hai că i-a întins-o frumos de tot. Mircea s-a pus pe prins pește. De acolo l-am văzut. Bă, a plecat pe tine. Exact. Da, domnul Tudorache, așa e. Când e singur pe lac și am trăit experiența asta, am prins vagoane de pești, nu m-am lăudat cu ei, nu mi-am asumat rezultatul pentru că nu mi-aparține. Când sunt singur pe lac și am nimerit pe o zonă bună, cu orice nadă voi pescui, voi prinde pește. 99% din cazuri, dacă dau și cu TTX banal sau cu pesmet, voi prinde pește. De ce? Pentru că e peștele acolo. Dar când voi pescui pe o zonă unde știu că peștii vin doar dacă știi să-i chemi și acolo am prins o cadă de pește, ăla e un rezultat pe care mi-l asum pentru că știu cât am muncit. Că nu e simplu să lansezi la 5 minute, să o pui la punct fix, să faci nădire de apel, să faci pauze, să cauți, să dai pe lângă vas și să muncești exact cum muncesc băieții acum. Deci nu confundați lucrurile, a fi singur pe lac cu presiunea a 21 de echipe și asta înseamnă câte lansete, Bogdan? 21-4, nu? Deci sunt 84 de lansete care bubuie. Sunt curios, uite, mă uitam la vasul lui Mircea de aici de pe masă. Sunt curios câți pescari înțeleg ceea ce face Mircea aici în acest vas. Deci sunt curios dacă au făcut 80% dintre ei ceea ce se vede aici pe această masă. Asta înseamnă pescuitul. Asta, pescuitul pleacă în primul rând de aici, Bogdan. Ca să înțelegi această montură, ce face ea în apă. Da? Înțelegi ce se întâmplă în apă, în acest acvariu, degeaba pescuiești. Degeaba o vezi în mână dacă nu vezi cum se prezintă ea în apă. Aceste momeli care sunt în acvariu, puse și echilibrate de Mircea, da? Sunt două neoane din zona de feeder, da? Sunt pe un cârlig și pe un anumit diametru al firului textil. Dacă schimbi cârligul și schimbi
firul textil, nu mai stă la fel. Ai pierdut prezentarea. Clar, dar asta spune adevărul. Uh-huh. Ce prezintă în apă, ceea ce, ce vedem aici. Peștele, ceea ia ce... Merge unul, e dat acolo. Noi vedem foarte bine și voi cei ce ne urmăriți ați văzut. Te întreabă Filip Florin cu ce dimensiune de cârlige pescuiești. Și te salută și pe tine, Bogdane. Știe că a pescuit cu mine. Filip Florin. 8. Cârligele de 8, da? Cârligele de 8. Gamacatsu de 8. 60. Gamacatsu Erixu sau Eru de 8. Și să-i răspund și la întrebare, 60 de kg de boile sureau. 60 de kilograme de boile sureau. Ai venit pregătit pentru 72 de ore. Da. Dar a, stai așa. Mariane, unde era asta? Că n-am mai văzut unde-ți dat. Păi asta e doiul, sub salții acolo, ai mutat. Iată un dialog între membrii echipei, da? Unde a fost, ce lansetăie, ce numărare, se știu foarte bine zonele. Se pescuiește în clip, se pescuiește perfect la pun fix. Adică asta înseamnă un concurs, nu aruncăm bățul în apă. Asta înseamnă talent. Nu așa au luat, are să culeți. Nu peștele la noi, așa e, datoria lui să vină în clip. Cred că e muncă multă la... mai să măsori da, pe bețe, da. Lansetă, să spui clip, să vezi unde este zona tare după ce ai sondat, după ce ai văzut cu markerul cât are apa adâncime, ce se pretează, ce nadă. Adică e un pic mai complicat, nu e chiar așa, hai că avem un băț sau mai sunt mulți care zic, a, păi mi-am luat cele mai tari sculele, trebuie să prind pește acum. Nici pe departe. Să facem așa o paralelă între, și atât cât este permis și pentru cei ce înțeleg cu adevărat ce vreau să spun, între Cenușaru și New Lake Lazuri 5. La tine pe New Lake, crapii se hrănesc pe zonele cu namol? Se hrănesc. Același lucru ne spune și Mircea vis-a-vis de Cenușaru. Crapii se hrănesc. Sunt situații, da, când... Deci caută hrana acolo. Dar nu găsește. Pe zona tare găsește ce-i punem noi. Voi v-ați pus în calcul pentru noapte să pescuiți în șanț pe namol? Am dat foarte bine zona și am văzut toate proporțiile de 7%. Am găsit zone unde acolo ne place și acolo credem că va trece, acolo este traseul peștelui. Că ne uităm și pe apă, cum vine peștele, cum sare, pe unde sare, de în ce parte sare. Da, n-am mai făcut. Da, contează că mă uitam și eu acum. Da. Unde îți dai seama când te uiți pe baltă, îți dai seama că trebuie să citești apa. Citești apa și... Deci toți tenii prinși și eliberați din stand de la Mircea și-au reluat pozițiile și acolo bănăneau la suprafață, dar s-au dus fix pe acele zone. Mintea scurtă, cum spun unii. Eu nu cred în povestea asta, eu cred că e un mit. Cine spune că peștii nu au memorie, din punctul meu de vedere, se înșeală. Pentru că altfel, atunci, și am mai spus treaba asta și lui Cătălin Constantinescu, zic, bă, ok, suntem pe un stand care are și agățătură. Da? Noi nu știm dacă n-am sondat unde e agățătura. Dar fie mama lui a dracu de pește, dacă nu știe. Și acolo se va duce, da? E, în momentul în care un pește știe unde este agățătura, invariabil, din orice poziție a perimetrului a luat, de unde îmi spui că nu are memorie? Sau care memorie foarte scurtă, asta mi se pare o tâmpenie care nici măcar la stadiu și de teorie nu pot să o duc, pe care să o demonstrăm sau un mit pe care ar trebui să-l demontăm. Ei sunt axați pe câmpul electromagnetic, altfel cartografiază lacul, știu lacul și să nu spună nimeni mie că nu... Da. Sunt anumite zone de confort. Da? Vorbesc că e clar că la zonă am păscut cel mai mult. Pești umblă. Deci se prind pe toate standurile. Nu s-au prins, am adus Brașoveanca, cum e botezat. Da. I-am dat drumul în zona standurilor din jumate. N-a plecat din zona aia, dar s-a prins pe toată, adică pe suprafață mare de patrulează. Da, deci patrulează. Acolo. Dar patrulează. Acolo s-a cantonat ea. Nu s-a dus pe standurile din capă, nu s-a dus pe standurile pe apă. La mijloc. La jumatea locului, acolo i-am dat drumul, acolo a rămas. Dar totodată avem tot așa pești mari unde s-au prins pe standurile mici și pe... Acum diferă. Rămânem pe acest cadru cu swingerii. Este superb, suntem în așteptare. E ok. Și ne continuăm discuția. Și încercăm să demontăm miturile legate de memoria peștelui, dacă e scurtă sau e lungă. În primul rând este prezentă pentru cei care sunt atei. Da? Exact cum... Și o să fac o paralelă cu vaccinul. Vaccinul e bun și nu e bun. Peștii au memorie, da? Că vaccinul e bun sau nu e bun, mască tot vom purta în interior. Asta este situația. De ce? Pentru că ne protejăm. Așa e și cu peștii. Au memorie, pentru că un animal care n-ar avea niciun pic de memorie, n-ar ști cum se protejeze. Sub nicio formă. Simte. Are alți receptori pe care se bazează. Noi avem tendința să-i comparăm cu noi, cu oamenii. Și cea mai mare greșeală, nu compar nimic
cu omul. Omul este cea mai periculoasă creatură de pe fața planetei. De ce? Pentru că își poate uni degetul mare cu celelalte patru. Da. Ca atare face rachete și în al patrulea război mondial, cum a spus Einstein, o să ne batem cu bețe. Că la concluzia aia s-a ajuns. Deci în momentul în care încercăm să copiem și să asimilăm peștii cu inteligența noastră, am mai spus Einstein o treabă, dacă stai să judeci un pește după abilitatea de a se urca în copac, înseamnă că e cretin peștele ăla. Deci depinde cum te raportezi. Peștii au memorie, peștii pot recunoaște calitatea în mâncare, că nu se spune hrană, îi spune mâncare, și știu clar unde au agățături și unde au zone în care se simt în siguranță, de unde vor să scape de orice pericol. Și te vor duce acolo ca pescar, de fiecare dată. Domnul Mircea, legat de memoria crapilor. Ăștia mă țin minte pe mine, mă. Așa. Foarte... Acum trebuie să intrăm și în zona aia în care trebuie să avem și momente frumoase în emisiune cu pățanii fericite. O să vă las pe fiecare pe rând să depănați câte ceva. Tu mi-ai spus-o pe aia cu vagoanele de grâu de aici, cu tractoare, cu ce a fost, cu remorci, cu nenorocie. Două remorci s-au răsturnat. Da, mă, am pescuit acolo cu un curs pe standul ăla, eram cu Filip în echipă. Serios? Da, cu Florin Filip eram în echipă. Ce bucuros eram eu că trăsese standul unul, mamă, zic, să vezi ce rupe. S-a răsturnat basculantă, nu? Sau remorci? Două remorci, au venit pe un tractor și a coborât panta aia în față la Liviu și a fost bine. Au fugit remorcile, s-au răsturnat și au căzut chiar în apă acolo la mal. Și acolo prindeați peștele alea. Băi, nu am prins să rupem, asta a fost... Și ai auzit că s-a prins? Pe zona aia? Nu am prins, ne închinuim să prindem niște pești după ce am aflat că s-au răsturnat alea, mă, ce da, cu... Să culez după ten, nu mai știam ce să mă dăm, nu să răstorni, adică să răstorni un clasament, să adune toți peștii din Balta acolo la noi. Apropo de supranădire, apropo de partea aia cu tăiatul, că l-am închis, am nădit, am făcut, e greu de făcut așa ceva. Nu eu m-am, ce poate să mă contrazică cineva, că nu e așa, când eu m-am întâlnit cu problema asta. La cât pește au aici, dai seama ce bucuroși au fost peștii. Tu dai seama, dar nu s-au adunat toți peștii acolo, aia că peștii cu urcă te-ai dat, pleacă, vine, nu, adică e greu să-l ții pe loc. Adică mâncarea aia n-a rămas acolo, da. Că a avut ce să mănânce și au mâncat. Da, îți dai seama că au mâncat și țineam peștii și găseam în sac. Tu îți dai seama, am fost de norocire. Găseam cât un pumn de grâu așa în sac. Grâul elimină mult mai repede. Oricum cred că ai multe momente fericite pe bărți, Mircea, cred că... Sunt și fericite și concursuri pierdute la câteva sute de grame. Astea sunt fericite, pe da, și eu n-am pierdut la 20 de grame, cel mai... Dai seama, la 20 de grame... Sunt tot felul de întâmplări. 30 de picături de apă. Asta e, se întâmplă. Dar avem momente și ne oferă întotdeauna lucruri frumoase. Lacurile pe care pescuim, pentru că dacă nu aveam hobby-ul ăsta, nu eram aici, la da. 40 de grade. Da. 0 grade. Mi-aduc aminte când am fost cu Sebi la tine pe baltă. Cu Fidel. Da. Păi, nene, dar n-am prins acolo la ten, pe standul ăla de ce ai, 4 kg, 3 kg, am luat și de 1 kg, dar îți dai seama, am prins la ten de... Dacă știi, ne-am distrat să folosești această pasiune și acest hobby în scopul tău ca om, totul este perfect. Bonus este peștele. Să ai multă încredere, îți trebuie multă încredere, că încrederea te determină să stai pe trăsătură, să adică să știi ceea ce faci. A, că umbli cu 50.000 de feluri după tine, e greu să găsești varianta bună. Sunt foarte mulți care spun: "Domnule, am încercat de toate." Și de aia, și de aia, dar și enumere, adică... Da, am dat și cu dăla, și cu dăla, și cu dăla. Da, poate n-ai dat unde trebuie, cu dăla, și cu dăla. Poate te mărim sau nu, bravo, da. Toți producătorii, toată nada, tot porumbul, cu toate aromele posibile. Da, din păcate asta e, dar sper să ajungem, că na, noi suntem și... Mai ții, apropo, mai ții concursul ăla în toamnă? Cu producătorii nu. Nu? Nu, dar îl țin tot în aceeași perioadă, mai am 3 locuri libere. Al concurs. Aceeași taxă, același format, doar că nu cu producători. Uite, Sorin, nu face semn că să mergem, venim. N-am fost niciodată la niciun concurs acolo la tine. De luni până vin. Păi să ne ții și nouă loc. Adică rămâne valabil. Că mai sunt două locuri, da. Cum să nu, cu drag. Este pe calitate. Doar pe calitate. Și e mai bine. Da, pe sectoare, 3 sectoare. Hai că mi-a trage Radu. Atenția, nu mă pot. Dacă îmi cumpăram și eu un scaun de la Nacoda și îmi puneam
suportul la picioare și mă... Păi te așteaptă la Total Fishing, să-l iei. Am ieșit din cadru. Da, ce sperăm să ne vedem în primii 7, duminică. Să dea Dumnezeu, da. Să nu ne luăm prea multe înjurături de la participanții de pe baltă. Să dea Dumnezeu, dacă nu, cel mai bun să câștige, știi cum este vorba, trebuie să existe și spiritul fair play în noi, că altfel n-aveam ce căuta aici. În toată lumea și în orice sport, dacă nu există fair play și tocmai la final nu rămâi la festivitatea de primire, apropo de lucrul ăsta. E... La mine nu există concurs care să nu rămâne măcar, să nu rămână măcar un participant. Un singur membru, da, un singur membru deci al echipei. Măcar un membru, deci culmea când îi văd că mă grăbesc, că nu știu ce a intervenit. Păi stai mă, dacă vreau locul ceilalți... nu mai intervenea ceva. Bravo, da, și tu. Când era să încasezi, ia uite cum. Era bine, nu? Nu, la mine e clare condiție. Cine n-a rămas, n-a mai venit la concursuri. Vă voi întrerupe puțin dialogul pentru că există o întrebare din partea lui Mihai Bărzaru. Salutare, Mihai! Salutare Bogdan, salutare băieți! Ca pescar începător am și eu o întrebare pentru voi. Cârlige clasice versus microbarb versus barbless. Care dintre cele menționate mai sus rănesc peștele mai puțin? Am auzit fel și fel de opinii, dar aș vrea să aud și părerea voastră, fire întinse. Avem cârligele cu spin sau fără spin. Sau microspin. Și ăla cred cu spin și fără spin îl rănesc. Dacă înțepătura este superficială, credem că îi poate sfâșia și pescarul neîndemânatic și trage de el, îi poate sfâșia buza fără niciun fel de problemă. Reiterez faptul că am făcut o remarcă aproape de startul acestei emisiuni când am menționat că pe lacul Cenușarul la o competiție un pescar degorja un crab destul de mare, sărit de 10 kg cu patentul. Un degorjor costă 5 lei în magazin. Puteți să intrați să scrieți pe Total Fishing cuvântul degorjor, exact cum se aude, costă 5 lei, un patent e 30 de lei. Diferența între cele două unelte este că patentul te ajută în construcția unor case sau a unor... La mașini, la... La mașini, la orice altceva, dar ruguri. Niciodată la pești. Bă, e bun și patentul pe baltă. Poftim? E bun patentul pe baltă, uite, să mai desfaci un șurub la scaun, mi-am pierdut o piuliță, n-am avut cu ce să... Trebuie, băi, apropo, e bun de scos câligul din deget, din deșt. Din degetul glumă și dar la pește n-are ce căuta această ustensilă, clar. Nu este cazul să discutăm de patentul. Nu, pot să da? Deci, da, cârligele rănesc pești într-adevăr, dar și eu sunt de aceeași opinie că un cârlig care nu are spin, este mai mult. Clar. Mult mai mult, are capacitatea să coasă și să rupă bucăți din gura peștelui mult mai repede, mult mai ușor. Majoritatea lacurilor în Anglia sunt fără spini. Așa concepit. Da. Așa au gândit. Da. Așa au gândit. Mie mi se pare și că rănesc mai mult. Peștilor sunt terminați. Păi spunea în gură, și Cătălin deci... Constantinescu, mă, că nu știu cum se mai țină aia până Anglia la poze să arate peștii cât mai bine, dar atunci de ce unii sunt în gură. Da. Nu, ori și cârligul cu spin și fără, depinde de pescar, tot pescarul. Clasice cu spin, mă uit tot timpul, mă uit constant și la cârligele de crab, mă uit la mai mulți producători și Anglia pentru mine de mulți ani nu mai este un reper decât pe anumite segmente. Mă uit la nemți foarte mult și apropo de nemți o să revin pe subiectul Anaconda, toate cârligele de la Anaconda au un spin destul de pronunțat. Nu, e clar că atunci când soliciți cârlige unui fabricant, faci niște teste înainte. Testele ce înseamnă? 2, 3, 4 ani, diverse situații, diverse anotimpuri, diverse talii de pești. Și tragi o concluzie că atunci când îți iei niște mostre, nu vrei și mai mare și mai mic și cu spin mai mare și cu spin mai mic și tragi o concluzie. Da. Mă uit în paralel în pescuitul oceanic, atât cât îmi permite rețeaua de cablu. Acolo nu există cârlig fără spin, indiferent de cât de mic sau de mare este peștele, da? Deci raportându-mă la nivel clar, de... Da. Sunt cu spin. Toate au spin, deci un cârlig este clar că ajută mai mult cu spin. La ce ajută cel mai mult? La faptul că tu reușești să aduci peștele la mal. Corect. Ai adus peștele la mal, ai rezolvat o problemă din ecuație. Nu dacă ți-a scăpat pe drum, nu știi dacă ai rupt gura, nu știi cât de tare l-ai rănit, da. Nu știi multe lucruri. Când îl scapi pe drum, din cauza unui cârlig necorespunzător. Și nu știu cât a fost de mare, și ăla de regulă cel mai mare. Cel mai mare, nu Mircea, da. Ei, Anaconda face cârlige cu spin. Doar Anglia, Gamakatsu face cârlige cu spin. Owner face cârlige cu spin. Drennan, care pentru mine este un reper în feeder, face cârlige cu spin. Când discutăm de crab. Fox, Corda, da. Fac fără spin, să fie sănătoși. Deci rămâne la aprecierea fiecăruia.
O întrebare pentru Mircea din partea lui Valentin Valentino. Te salutăm, Vali. Cum abordează partida după 24 de ore? Schimbă strategia? Valabilă și pentru tine, zic eu, Bogdane. Schimba strategia? Adică care sunt reperele după care voi vă ghidați după primele ore de concurs, care vă determină să faceți modificări și dacă sunt destul de abrupte modificările sau dacă sunt pantelini, adică treptate? Clar, nada rămâne aceeași, indiferent de că prindem sau că nu prindem. Nu o să schimb și niciodată mă duc la un concurs cu 2-3, să spun așa, cu 2-3 fabricanți de nadă la pescuit. Schimb strategia, clar, o pot schimba, depinde în funcție de cum merge balta. Dacă văd că în stânga, în dreapta mea, colegii au prins, să zic așa, pește după pește, clar că ceva greșit fac eu. Și clar trebuie schimbat ceva. Dacă nu o schimbi, oricum e târziu deja după 24 de ore, dacă vecinul are 200 de kilograme în față, nu e greu să mai recuperezi. Foarte greu. Strategia, atâta tot, dar asta trebuie să nu schimbi. Trebuie să ai inspirația. Ai inspirația, clar, după două, dar... Uite, sperăm să... Acum, de exemplu, vezi exact pe ora aia de care îți spuneam, aici e un moment foarte bun în toate concursurile, dacă s-ar găsi o metodă, un dumbbell, un săculeț, poate nu mai pus pe patul de nadă, schimba strategia, la ce mă refer eu, schimba strategie, ca să pot să fiu pe aceeași lungime de undă cu răspunsul. Deci la asta mă refer. Acum, în momentul ăsta, după cântar, vezi, schimb strategia. Cum? Nu mai pescuiești pe patul de nadă, pescuiești mai aproape. Da, am schimbat puțin mai devreme, am schimbat colegii, le-am mutat, ai văzut lanseta 2. Am întrebat că nu mai era locul ei acolo. Au schimbat lanseta, poziția lansetei, m-am aruncat în altă zonă. Să încercăm să mergem pe o ciupeală. Nando, tău este din placă în placă, corect? Da. De la placa 14 la placa 15. Da. Cu precădere am văzut că de la startul emisiunii și până la cântare a exploatat de la placa 14 până la Salce. Ai jumătate de stand virgin. Da. Eu cred că am rămas fără sunet, revin imediat, mă duc să mă încarc cu bateriile și vă aștept pe voi cu răspuns, că avem zone virgine pe stand, cât de mult le lăsați virgine, dacă păi, le lăsați? Le lăsăm, că asta e și scopul, eu cel puțin îmi las o zonă neînădită, practic ca să putem să o pescuiesc, să pot să o pescuiesc izolat, cu săculeți, cu pop-up-uri, cu... mici trucuri care le-am mai folosit de-a lungul timpului, astfel încât să putem prinde, că la final asta contează. Va fi aplaudată la care va prinde cel mai mult. Și ce trebuie să înțeleagă spectatorii, telespectatorii, că nu putem să dăm toate trucurile la un concurs, pentru că... Eu să fiu sincer, da, într-adevăr, și mai devreme, am avut câteva momente în care i-am zis lui Radu, băi, nu mai gata, ia oprește, la că nu mai... Nu-ți mai spun că mă legam de lucrurile alea. O strategie pe care nu pot să o dezvălui acum. Dacă era la plăcere, clar spuneai absolut tot ce făceai. Știi ce se mai întâmplă? Că eu am mai pățit lucrul ăsta și nu mi s-a mai întâmplat și sunt fer convins. Și nu, adică n-aș vrea să te contrazic sau să, nu știu, chichițele respective poate să-ți funcționeze, că asta vreau să puteți. Sunt niște lucruri care poate acum nu le putem spune că... Nu le pot spune, dar mâine nu ne mai putem folosi de ele. Clar. Sunt doar lucruri de moment. Exact pe zona aia liberă pe care noi am lăsat-o în dreapta, neînădită, astfel încât să o putem aborda cu un săculeț izolat, cu un pop-up, să putem prinde... Nu mai merge zona aia, încearcă cu un băs cel puțin... Vreau să punctez un lucru și aici vă mulțumesc pentru sinceritatea răspunsului. Niciodată nu-ți bubui tot standul când vine vorba de crap. Mai ales că avem o deschidere destul de mare. Asta vreau să spun. În pescuitul crapului, deschiderile sunt generoase pe standuri și dacă te-ai apucat să dai din toate direcțiile, nu e mai lăsat lui o zonă defensivă, o zonă de confort, de refugiu. Lăsându-i-o, știi clar ce ai de făcut mai târziu, în vreme ce o pescuiești pe aia, da. Se întoarce, mănâncă, s-a destresat, a venit să se hrănească. Se hrănește. Sau o ataci și lași aici să se liniștească. Da. Pentru că tu poți să vii pe o zonă de tranzit sau poți să fii pe o zonă de repaus de cantonare a peștelui. Da. Și atunci trebuie să, tot prin modul în care îți citești apa din față, vei și găsi cea mai bună abordare în astfel de partide lungi. Corect. Luați în calcul startul ca frecvență, adică este definitoriu, este un indicator care vă va folosi pe întreaga durată a competiției sau e o chestiune... Nu, nu neapărat, nu, clar nu, că se poate tăia și
cam fotbal. O să joci bine în prima repriză, în a doua te-ai tăiat. Nu vorbim de România aici, da? Vă rog eu frumos, lăsați-i pe aia, pe aia. Acolo este ca și cum ai dat într-un lac fără pești. Hai să o lăsăm acolo pe aia, da? Nu, ce da, e bine. La final e... Nu. În general, ultima noapte, dacă ești acolo și te bați pentru podium, pentru a fi învingător într-un concurs, în general, în ultima noapte, se spune că se pot schimba multe. În concursuri mă refer aici. Îți cunoști standul? Ți-ai cunoscut peștii? Îți cunoști potențialul standului, capacitatea lui? Ce a făcut exact. Și stânga și dreapta, vezi... Ai văzut deja după două zile îți dai seama de foarte multe lucruri, începând de la cantitatea de nadă pe care ai aruncat-o, dacă poți să forțezi, da. Sunt situații în care trebuie să forțezi, ca să poți să te departajezi, trebuie să forțezi. Și numai tu, știind cu tot ceea ce ai făcut în alea două zile, ce poți să faci? Adică simți că e nevoie să dai, am dat până acum, am aruncat 20 de kilograme de ground bite, în fiecare zi, haide să forțăm cu 30 de kilograme sau am nădit câte 10 kilograme de boilers-uri pe zi, haide să forțăm să nădim 15 sau 20 de kilograme, să forțezi. Și asta e, depinde de... Clar că nu trebuie să... Adică și dacă ai furat startul... Poți să-ți revii pe parcurs. Poți, dar nu... Adică nu cred că mai poți... Eu, din punctul meu de vedere, din ce am văzut în concursuri, mai ales pe carpodroame, greu să revii... Să recuperezi sute de kilograme. Ce bagi în apă nu mai scoți? E greu de... Da, și ce bagi în apă nu mai scoți, dar știi ce e mișto? Adică partea cea mai frumoasă a competițiilor de genul ăsta cu cantitate-calitate? Că la rândul cel care e pe locul întâi, da. Poate să aibă două puncte sau trei puncte, că pe două puncte nu prea merge, că ai 1-1, calitate-cantitate. Da, da. Dar poți să ai două puncte cu 1, da? 1 cantitate și 2 calitate. Și ce altă echipă care nu e în joacă să-i strice calitatea respectivului. Corect. Să-l depuncteze de la clasamentul de calitate, astfel da. Încât să obțină 4 puncte, el 2 cu 2, da, și tu la rândul ei stricându-și cantitatea. Asta este definiția puntajul. Fair play-ului. Păi, nu, ba da, ba da, eu știu ce spun, foarte clar. Acum depinde, Mircea poate să, că el are două echipe în concurs, nu? Da, nu e vorba de două echipe, este vorba de, da. Fair play, băi, lupți până la capăt. Nu, este greu în ziua de astăzi să nu mai lupți corect aici. Au fost, istoria crapistă din România ne contrazice. Facebook-ul și rețelele de socializare demontează orice persoană și orice lipsă de fair play. Da. Nu asta se află chiar. Atunci, dar... Se află, în parcurs se află și... Într-un timp, nu știu, se află. Am avut vari discuții cu pescari care merg în disciplinele astea două, și în feeder și în crab. Și ce mi-a plăcut foarte mult, într-adevăr, în ultimii 2 ani de zile, răspunsurile lor, a fost că luptă până la capăt. Deși am mai avut, din păcate, și spun din păcate aici, dialog cu pescari care spuneau, păi dacă în prima zi am făcut 8 puncte, în a doua zi nu mai trag. Bă, tragi. Dar știi de ce tragi? Pentru tine. Tragi pentru tine, aia este o chestie necondiționată. Da. Adică eu aș venim să ies pe locul 19 din 21. Nu mi-ar pica de nici mai așa, aș mai duce la premiere, aș da mâna cu câștigă. Dar nu mi-ar pica mie bine. De ce? Că am stat eu la șprițuri și în loc da, că am abandonat. Așa. Am abandonat. Trebuie să facem tătare. Nu. Nu, eu am făcut treaba asta în sensul că am avut un concurs, am ieșit 10 din 10. 10 din 10, ce-i drept, m-am dus obosit, nu caut explicații, nu caut scuze, m-am dus obosit, am stat, n-am pescuit în antrenament, nu nimic, știi? Păi am făcut 10 din 10, a doua zi alt stand, altă zi, aceeași dedicare, am făcut 4. Ce ar fi însemnat, văzând că e 10 din 10, să mă uit repede pe clasament, are X șanse, are Y șanse, sunt băieți buni, cunosc clasă, că și astăzi o dau rasol, că poate... Nu, m-am luptat până la capăt, băi, stric ploile cuiva sănătate, ăla e scopul meu, de-aia am venit în concurs, e concurs. E sportivitate. Ce facem acum dacă avem 100 de metri garduri? Am sărit bine 50 de garduri și după aia, hai mă, mai lejer că nu merge, nu. Deci contează foarte mult lucrurile astea din punctul meu de vedere. Sportivitatea până la capăt, apropo de cantitate, calitate. Uite, peștii sunt pe luci lape din ce în ce mai prezenți, nu mai sunt tenii care au fost cântăriți, probabil că o să avem și noi un cadru cu apa în curând. Ușor, ușor se apropie, se duc pe pat. Nu, că nu coboară la mine pe pat, că eu n-am scaun de la Anaconda. N-ai scaun de la Anaconda, dar tot umbli pe la lăzile alea frigorifice. Mi-e sete că... Eu îmi cer scuze, îmi primesc mesaje de la colegi că au nevoie de ajutorul meu. Bogdan, îți mulțumesc frumos pentru prezență. Mă bucur că ai reușit. Să ne vedem cu bine la final. Să dea Dumnezeu, da? Sănătate și fire întins să-ți doresc. Îl las pe Mircea și ne uităm pe lansete. Vă salut pe toți.
Acum, ca să mai trecem un pic la strategia pe care am avut-o, am schimbat lansetele. Pe lanseta 1 am pus bilă de 24? Da, de aia galben. Da. Am avut galbenă. Și săculeț? Cu săculeț și... Da? Și atrac. Și acum am băgat un dumbbell de la plus. Hai, mersi, fii rând. Numai bine, pa, pa. Deci te trec acolo. Da, da. Să mergem la Bogdan. La un concurs. În toamnă. Doar pe calitate. Lazuri. E spre Pitești, nu? Târgoviște. Foarte, știu, am fost și eu odată cu belele acolo la pescuit. Asta vorbeam până acum cu... Vă las că e strategia voastră de echipă acolo. Nu, mai merg cu una sus și cu una în fața... Oricum. Decât acum, până o oră... O oră, jumătate, două. Încercăm tot una tale pe canalul lui. În monitor, una sus. Nu mai merge cu omul de olive. Eu m-aș retrage și mai pe... Păi încoace. Trei, pe jumătate, așa. Așa o să-i trebuie. Cât de când am schimbat? 25 de minute. Oh. Păi, a trecut ceva. Mulțumim frumos, Monica. Da, și eu mă bucur dacă vă place ceea ce reușim să vă transmitem. Ați văzut că am avut un dialog cu Bogdan Cava, care a venit în postura de sportiv pe lac Senușaru. Are un lot cu care a venit să participe la acest concurs, care este de fapt o etapă de calificare. Ați văzut opinii similare din partea a doi pescari, un producător de nadă, cu background, un administrator de lac cu background, ca idee, dar din postura de pescari, ambii vin și găsesc numitor comun pe mai multe teme pe care le-am abordat, legate de cârlige, mărimi, mituri și multe alte lucruri. Mergem la acesta. Poziționăm din nou la valiera. Ar trebui să fie mai bine. Gata. Am rezolvat-o. Jos. Întrerupe, bănuiesc, nu? Ok, acum e mai bine? Mă auzi mai bine? E bine, ok. La 1. Îmi doresc foarte mult să accesăm cât mai multe informații din partea cât mai multor pescari. După cum vedeți acum în imagini, băieții își pregătesc asediul de noapte, ca să spunem așa. Soarele mai este cum era o vorbă odată în popor de suliță. De suliță a mai rămas soarele pe cer, cum se spune, și este un moment cheie în pescuitul crapului, această zonă de crepuscul, oarecum ne apropiem de crepuscul. Așa, și se vede clar că se schimbă toate lansetele. Bogdan, care este totuși concurent, a părăsit standul. Mircea s-a tras rapid în bandă, o scurtă ședință cu colegii de echipă și se vede că s-au pus pe treabă, calcă accelerația. Accelerăm. Accelerăm, Mircea, nu? Accelerăm, păi dar ce să facem, rămânem în urmă. Văd bile, văd două bile, văd din nou momitorii nelipsiți. Este clar că e o abordare mixtă. Am reușit să punctăm un subiect sensibil, și anume modul în care exploatăm un stand în timpul unei ședințe sub presiune, cum este concursul. Trebuie să fiți foarte cerebrali atunci când vă atacați standul. Este mult mai generos în pescuitul crapului. Dacă ți-l bubui pe tot exact cum am spus, este foarte probabil să-i sperii de pe zonă și să-ți plece peștele de acolo și cu greu îl vei mai întoarce. Pentru că dacă îți continui bubuiala în același ritm, peste tot absolut, nu mai faci nimic. E ca și cum ai vrea să dormi în același timp și în bucătărie și în sufragerie și în dormitor. Nu se poate. Într-o parte mănânci, într-o parte dormi. Și într-o parte te uiți la live-urile noastre, ca să zic așa. Asta fac și băieții, o iau treptat. Și încearcă să-și mențină cât mai active zonele pe care le pescuiesc, le pescuiesc picătură cu picătură. Ia uite-mă că l-am luat. Avem drill? Pe cocoș. Da.
Ai luat un novac? Da, am simțit că s-a lipit firul pe el. S-a lipit firul pe el? Da. Este are antecedente în pescuitul la spinning. Hai că, gata, s-a dus. S-a dus. S-a dus. Hai. Au, uite, colegii din backstage te invită cu ei la o partidă de spinning. Asta-i șuste. Pe cârcă, ca să folosesc un termen, un jargon pescăresc. Cătălin Popa, fire întinse cu UMG, simplu lanț. Mulțumim, mulțumim, așa e. La noi în stand pescuitul e simplu, lansezi și prinzi. Pe bună dreptate, nu face nimic altceva. Toate lansetele care au fost schimbate urmează a fi reîmprospătate, nu Mircea? Da. Și toate sunt chele, ca să zic așa. Uite o întrebare incomodă. Când se mufează crapii pe vad, vei mai aborda lansetele pe bilă și cu săculeț solubil sau dai pe gol? Dai da, în același mod. Pescuiști în același mod. Deci nu renunți. Pentru că poți să pierzi din cauza săculețului. Tot cu focalurile, da? Da, tot. Cu bătrânele mele. Nu? O chestiune pe care trebuie să vorbim, Mircea. Ia zi, avem exemplu perfect. Am luat. Există părinți care spun următorul lucru. Domne, crapii sunt atrași de culoare. Alte păreri spun, domne, crapii sunt atrași de aromă. Eu vin cu o întrebare foarte simplă. Avem zi și avem noapte. Slavă Domnului. Ce efect mai are culoarea noaptea și ce efect mai are aroma ziua? Ca să le încrucișez puțin așa. Care teorie este adevărată? Culoarea sau aroma? Auzi? Ca să poți să înțelegi, să-ți dau un răspuns acum și să fiu scurt, că nu aș vrea să povestesc mult. Cred că sunt singurul dintre producătorii de nadă din România care are pop-up-uri natur, fără aromă. Și cred că ți-am răspuns. Adică colorate, roz, cu scuit, cu cril, cu galben, cu porumb, cu ananas, etc., etc. Și am și cutiuța aia de pop-up natur. Da? Fără cu toate aromă. Culorile amestecate, fără aromă. Eu sunt de părere că noaptea predomină aroma. N-are cum să găsească ceva colorat noaptea, că nu e lumină. Dar găsește ceva ce... Stinge becul, nu? Exact. Nu știu, stinge bărbosul becul, nu mai îmi spune mie de culori, că nu cred. Nu mai e sursă de lumină, dar aroma cu siguranță da. Usturoiul, ne place sau ne place, miroase. Frankfurterul miroase, în apă. Se mai întâmplă și alte procese chimice și nu o să intru în detaliu, că nu e cazul. Aditivii ajută, la fel. Adică eu cred că, într-adevăr, ziua predomină culoarea. Sporesc atractivitatea. Da. Într-adevăr, dar partea asta cu... La care a tras? Treiul. Da. Nu știu dacă... E greu să răspund la așa ceva. Eu cred că... Din toată experiența acumulată, tot timpul avem câte ceva de învățat, dar nu știu dacă poți să faci noaptea diferența cu aroma, doar cu aroma. Păi culoarea nu mai e, mă, omule, cum să mai ai în calcul. Ce culoare mai ai tu noaptea? Păi de unde o luăm acum, omule, cu pești ăștia, cu culorile lor? Că eu sunt acum de părere că procesele chimice de fermentație care apar în apă... Lasă până la procesele chimice, lasă subiectul, să nu-l descompunem până acolo, da? Da. Să luăm decât atât. Pop-up-uri. Îți dau un exemplu, pop-up-urile mele, dumbbell-urile, tutti frutti, da. Sunt amestecate mai multe culori. Da. Da? Bun. De ce noaptea îmi trage mai bine pe roz? Deși este aceeași aromă, aceeași cantitate de aromă pusă pe întreaga cantitate de pop-up-uri care sunt amestecate toate culorile în borcan și păi, merge uite, mai bine pe roz. Uite, întâmplător, acum câteva luni de zile am dat peste un reportaj extraordinar de bine realizat și documentat cu privire la capacitatea peștilor de a
Cum să spun eu ție? Aprinde lumina. Nu, da, pot să spui că, bă, ai să râzi, dar vezi că pot să aprindă lumina sau fi niște studii, se pare că ei văd culorile altfel în spectrul ultraviolet, se pare. Culorile sunt alt fluo. Și m-am, stai să vezi, studiul nu-ți vedea numai, nu ținea numai de pești, ținea foarte mult și de fluturi. Fluturii nocturni, ăștia maro, urâți, noi le spunem urâți, au fost supuși unor lămpi ultraviolet, cu lumină ultravioletă. Ai să râzi, era un albastru fantastic, era o chestie cum sunt stelele pe cer. Trebuie. Da. Florile, care nouă ni se par urâte în culori, aceeași poveste. Supuse lămpilor ultraviolete, arată fabulos și stimulează apariția insectelor către nectarul lor. Da, okay, dar acum noi discutam de culori și anume de ce noaptea, pe luând un borcanel de pop-up-uri, da, folosite la cârlig, pentru că acolo tindem să atragem peștii. Da? Păi și noaptea cât de cât o sursă de lumină. De ce merge mai bine pe roz, pe culoarea, aceeași aromă vorbim, că tu ai zis da. Că mai bine, aroma faci. Eu zic aroma, da. Păi da, de asta spun că noaptea poți să pui un pop-up alb și să nu ai trăsătură cum... Poți avea da. Pe roz. Dacă în fața ta, pe standul, în fața ta, pe vis-a-vis cum se pescuiește majoritatea situațiilor, da, ai un bec, ai o sursă de lumină, da. Rozul ăla captează din ea. De acord. În regim ultraviolet, da, în spectrul ultraviolet, se manifestă. Se manifestă. Înțelegi? De-aia în anumite situații, eu de exemplu ziua sunt cazuri când pescuiesc exclusiv alb. Alb. Nu mai vreau să aud portocaliu. Alb. Am prins rezultate bune cu alb. Înainte era galben, după aia a fost portocaliu, acum alb. Noaptea e același lucru. Dacă ai o sursă de lumină și se manifestă lumina respectivă și asupra momelii, în spectrul ultraviolet peștii o văd. E reportajul, găsiți cred că și pe YouTube, căutați-l, e foarte interesant. E o chestiune făcută parcă de National Geographic. Au dat foarte mulți bani pe camere și pe... au cheltuit foarte mult ca să facă acele studii. Am recomandat oricărui pescar care are posibilitatea să-și ia o lampă ultraviolet și să se joace cu aceste lumini ca să vadă niște lucruri. Și atunci cred că vei găsi și tu un răspuns la roz, dacă într-adevăr rozul a fost factorul decisiv. Ziua eu sunt adeptul culorii, noaptea sunt adeptul aromei, dacă nu am lumină pe lac. Dacă am lumină pe lac, clar și eu, după alb voi veni cu roz. Este a doua culoare preferată. Putere de convingere să îți răspund cu ceva, nu am, pentru că nu știu atât, eu vorbesc doar, eu știu să prind pește ca să folosesc un termen așa. Plus că mai este și chestiunea asta, că într-adevăr există niște modificări chimice în apă, dacă ai nadă de calitate, nadă, ia uite ce trage la 2. Hai să vedem ce se întâmplă cu 2-ul, că o lasă, e pe drum. Nici n-a trecut, uite că am dat dovadă, o oră, nu? Marian, nu? Ce ai schimbat-o? E pe izolată? Roșu, pe Sorin, să vină mai înspre noi cu drill-ul ca să prindem și noi mai bine în cameră, că nu vedem decât papuci, jumătăți de picioare și e păcat de Dumnezeu. Așa, Sorine. O să vin eu la mijloc. Ia mă, tată. Sorine, iese? Ciortan? Da, mic, mare, iese la cântat. Da, e bun. E bine că ne trage. Important e că ai pește pe zonă, exact. M-am uitat în spate să văd dacă mai sunt echipe în drill și nu... Nu mai sunt echipe în drill în spatele tău. Nu, văd că nu sunt. Sunt curios ce avem la... Ce are, mă? La mincioc. Avem tot încă asta. Unul de un kil, așa, nu? Tot așa, adunăm la ciortan de așa. Gata. Cu ăștia să faci cantitate? Păi, o luăm altfel, dacă în următoarele 40 de minute ai mai prins încă 5 din ăștia, ai 6 kg de pește. Ce vrei mai mult? Uite, tot pe dambă de LED. Da. Nu ai aprins țigara, nu? Nou exemplar, a ajuns în satea și mai nou un sac. Am
Albastru. Albastră e în drop, iarăși, nu? Exact ce vorbeam mai devreme. Adun 4-5 din ăștia în 30-40 de minute. Am preferat să nu intru în acest moment de liniște în care auziți poate stația avertizorilor. Băieții sunt într-un mic dialog, auziți scârit de frâne. Avem ce să învățăm și din aceste imagini și aceste sunete pentru cei care într-adevăr doresc. Dacă lăsam lansetele mai devreme și ne culcam pe urechea, domnule, pas, a cântărit, de regulă nu se mai prinde, nu mai schimbam lansetele, nu mai împrospătam, nu mai schimbam zonele respective pe 3 dambăluri. Uite, peștele de mai devreme ne-a tras la 3 dumbbell-uri, am pus ori în 3 dumbbell-uri pe firul de păr. Practic, a crescut oarecum și dimensiunea momelii de la cârlig, dar mai prins un pește. Nu am schimbat absolut nimic, ci doar am mai adăugat un dumbbell. N-am mai aruncat-o acolo pe patul de nadă. M-am aruncat lanseta mai aproape de mal, până în patul de nadă și am avut trăsătură. Te-ai fugit puțin de pe zona nădită, da. Să vezi ce umblă pe lângă, să vezi ce mișină pe acolo. În momente de genul ăsta poți să lovești și exemplare foarte mari, mie mi s-a întâmplat, adică foarte mult, să-i lovești, să prinzi pești. Zecari, să iei pești mari, da. Mi s-a întâmplat de foarte multe ori lucrul ăsta și în cauza asta și îl exersez. E o metodă bună. Uite, dacă te uiți la standul, nu, din stânga, al doilea stand din stânga noastră, vezi, nici ei nu au mai pescuit în malul de vis-a-vis. S-au tras mai spre probabil jumate, că au da? Văzut că și noi, având activitate și schimbând lansetele, ne mai pescuind malul de vis-a-vis, ne-am retras cu ele, probabil să retrag și ei. Eu n-am urmărit până acum, acum mi-a atras atenția. Lansarea. Da. Deci foarte multă muncă, se vede. Pe lângă strategie. Pește sunt mai aproape, ia uite-i. Da. Avem uite pește foarte aproape. Se întorc eu lanseta 1, am pus-o tot pe aceeași zonă, îndeamnă de cu builes. Dar am pus la cârlig două dumbbell-uri și am aruncat-o undeva la 40 de metri, 30 de metri de mal, nu știu, aproximativ. Pe jumătatea distanței. Sunt curios dacă până la momentul la care vom ieși din transmisiune vor exista șanse să vedem și un pește mai mare. Da, îți mai aduce aminte când te-am sunat pe drum și da. Și ți-am zis, băi, zic, grăbește-te că zic în ritmul ăsta în care eram. Și am avut pești de cântări și cântăream tenis. Cât ați dat la primul cântar acum în total? Nu, cât aveți pe foaie? Nu m-am uitat. Ți-am zis la un moment dat, că vină mai repede că să termină pești din baltă. Îi scopă tot și nu mai avem ce să mai prindem. Da. Dar oricum am prins pești. Am luat și ten, am luat și pe parcursul live-ului, nu? Da, nu, pe live nu am reușit să prindem teni. Nu, am avut parte de cântarul cu tenii, avem doar ciortănei care au venit. Da, ciortanii. Momentan ciortanii. Chiar cum e tenul noaptea? E mai activ decât ziua sau nu? Când am mai pescuit, n-am luat așa, pe momentul în care se întunecă, eu n-am prins ten. Tocmai din cauza asta am și mizat mult pe zona respectivă cu zona din intens cu buoile, chiar dacă pescuim cu o singură lansetă. Evident că pe acea zonă, dacă crapul își face apariția
am schimbat strategia, în sensul că scoatem o lansetă după momitor și o trecem pe bilă. O trecem pe bilă pe patul respectiv de boilers și astfel încât să ne mărim șansele să putem prinde cât mai mulți pești, pentru că practic cam asta e joaca. Avem un gran frumos. Ăla e bine, ăla e bine. Ăsta e ce trebuie. Ăsta e ce trebuie. Exact. Uite, ia. Păi de ce Mircea? Cine e pătura azi la drilluri? Cine îmi dai voie să fac și eu un drill cu un... Gata, domnilor, nu mă bag în bucătăria voastră internă. Ia. De la maestrul meu, ce să... Gata, vă las, așa vă las, vă las. Mulțumesc, așa. Mulțumesc. Ia uite ce plecăciuni fac aici, aici că sunt pe la pe un dojo din ăla de arte speciale. A, nu e, bă, mare, bă. Da, și-a bătut ăsta joc de bine. Ai furat-o frumos, bravo, Mircică. Bravo, Sorin, felicitări. Bă, ciudat. Bă, e frumos, dar vine spre tine. Mă așteptam să fii mai mare. Nu mai râde acolo, ce faci? Mai facem și Caterinca, băi, Radu, că până duminică îți dai seama, ne plictisim. Ești și pe casă, nu vă plictisim. Vezi că mi-am tăiat la valiera, să lasă de bine să faci sincron pe drumul ăsta. Pot, dar fiind perfect drept, nu se duce nici în stânga, nici în dreapta. De parcă ar fi o mare crac. Îmi place că se scutură așa ușor, lent, din cap. Asta e semn bun. Când mi-ai dat la zeta și am simțit așa, zic, zic, e ăsta un 3 kg, 4 kg, da. Îl premiem. Premiază. Nu te grăbi, că... E ten, bă, băiatule, bă. Mamă. Uoi de mine. De ce se aude? Stai că intru în legătură cu el acum. Da, mi-a zis ca să nu mai îl forțez, că îl doare gura. Deci care o măsare de minte care i-a dat acum și îl doare. Mamă, că nu e așa mare rău. Nu are, 8 ar, nu are așa, e. Maxim 10 ar. Lasă-l ușor. Nu că mi-a zis el, ci că nu, nu, mai ușor zi lui Sorin să aibă răbdare. Da, mă, să-l forțăm și după aia să-l scăpăm. Stai. Acum. Ce să dai tu și mă, nene, mă? Vino tu și va unde ești. Vino cu ea. Ia. Să scoate noi asta. Mi-a transmis un lucru. Mai bine pregătești tu pe cealaltă. Ce are? Păi vezi că nu are cârlig. Bă, nu pot să-l forțez, crede-mă, serios, nu-l forțez, Marine. Nu. Pentru nimic, pot să... Are. Așa am dat? Da. Pe căpșună și usturoi? Și așa și pe trei. Așa intră. Puh.
Pasul tehnic e în felul următor, Radule. Trebuie să-l aștepți o secundă, două, nu pot să zic. Pești e foarte clar. E imprevizibil. Tenul este un pește destul de, de problematic la primire. Ager așa ca mine, nu... Îți face surprize la primire, trebuie păstrată liniște. Nu minciocul, trebuie să-l forțezi, iar la fel pescuim cu lige mici. Minciocul în apă sau nu? Băi, rapiditate, că altfel n-ai cum. Uite, am sunt, uite, momentele astea când iese cu gura la suprafață, sunt imprevizibile, pentru că zici că acum e gata și de fapt el nu e gata. Odată se întoarce și sare de mincioc. Da. Multă răbdare, nervi de oțel. Ce zici, mă? Trage, trage la cealalt. Doi. Ia uite la ea. Mare bine să nu cazi în apă. Avem și un dublu drill acum. Sorin, nu l-ai luat? Ok. Nu ai mult ce să iau. Na. Ce să-i faci? Și când îl pui acum pe saltea, știi ce o să facă, nu? Stă neclintit acolo, mâncați și vă zici că a murit. Ce vorbești, băi? Cum începe magia, Tatăl nostru care ne ești în cerul, sfințească să numele tău, facă-se voia ta, vie împărăția ta, precum în cer așa și pe pământ. Aleluia! Ne scuzați, dar avem o gaură în mincioc. E mare, mă, lasă-l, mă. Lăsați-l, mă, că eu am vorbit cu el și mi-a zis: băi, spune-l la băieții ai tăi să nu se mai agite. Că eu sunt calm, dar mă enervez și el se enervează, la fel ca voi. Îi citești tâlpii? Da, nu, că eu sunt în contact cu el. Aici, pe mulinetă, el îmi transmite. Psalmii? Da, îmi spune ce, cum. Evanghelia după Luca? O să vezi tu când îi zic eu gata, când el îmi spune la rândul lui peștele. Ai văzut gata, la mămăligă? Și zilul Marianu, gata Marianu, bagă minciocul să vezi ce calm o să fie. Bătrânii în cătune la mămăligă când o pregătesc o dea jos din cea, un fac cruce deasupra ei, știi? Stai, lasă-mă un pic că pierd semnalul cu el. S-a rupt și momitorul, bă, băiatule, ai văzut? S-a rupt sârmele de la momitor. E ce v-am zis, uite ce calm e și toate lucrurile, toate lucrurile sunt frumoase, sunt așa, s-a făcut anul ăsta pește, el mi-a zis că, mamă, va trebui să duc puțin telefonul la încărcat, nu mai am baterie pe telefon, sunt sub 20%, trebuie să-l mai încarc puțin, îl punem imediat la încărcat. Mircea, trebuie să ne-l prezinți la cameră înainte de sac și de orice. Radule, prezintă-ne-l și nouă la trebuie cameră. Trebuie să ducem saltea odată aici, frate, că e discount cu ăsta, să ți-l prezint la cameră, că ține doi, amândoi și Sorin și Marian, zboară. Okay. Păi facem altfel, ca să nu zboare. Băi, băiatule, e rău. Bă, hai cu salteaua ta? Înainte. Hai mai sus cu salteaua. Ce vorbești? Ține-l, bă! Vezi cu mâna la cârlig, da? Nu, că are Marian în mână. Da? Hai să luăm de saltea, nu? Ține, mă! Eu n-am voie să pun mâna pe ce faceți voi acolo, da. Dar cred că ar fi indicat, da, să dăm salteaua puțin mai sus, că dacă ăsta pleacă, nici eu nu mă duc decât după el. Cu binevoința și ajutorul vostru. Lanseta. Hai, cu toate pânzele emoțiile sus. De rigoare și sincronizarea noastră, nesincronizare, îl ducem aici, na, ca să-l arătăm la... Acolo e suficient. Băi, băi, mă, bun, rupe, doamne, mâncați-și, grăt. Bă, băiatul, rupe salteaua, mă. Băi, ia să, stai să-l întoarcem cu burta în sus un pic. Auzi? Ce dă din el? Verdeață, da. Ia uite-te. Aha. Nu mai face, că
Acum îl apucă iar buzduci. Ia să vedem. Ia uite ce dă din ea. Da. L-am pus așa ca să... Să liniștești puțin, dar ca să-i... Da. Ar trebui luat minciocul de sub el, părerea mea, ia, sau nu? Oricum scoate, da. Ar trebui eliberat zona cu minciocul, să rămână doar în saltea. Și să ne pregătim de, de un cadru frumos la, la cameră, cu specialitatea casei de la Mircea Gheran, eu. Mircea Tengo Gheran. Iure, Tengo. Să-l lăsăm puțin cu fața... Brof, brof, hai nu vorbești cu mine. Nu, nu mai e vreca. Nem tu dom, dă-l cu fața puțin încolo. Cu fața? A, așa. Hai numai. Numai puțin așa, da? O butălie. Gata? Hai, Nicule, gata. Hai cu sacul, e ud sacul, da? Da, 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 da. Bun. Mă, ăsta dacă-mi dă o coadă, mă dă cu crace în cap. Sus, mă potoliți-vă, bă, că mă băgați în spital. Ce are, mă, mâncați, jur. Băi, Sorine, bravo, băi, felicitări. Tu ai băgat energizant ceva în nada, da, asta, da, că prea... Da, da. Ia, leagă-l bine. Eu te voi aștepta la, la masă. Păi am aruncat-o eu cu alea două dumbbell-uri. Da? Dă-mi și mie un telefon un să mai mă uit prin... E în 30 de metri. Păi câți? Unde-a aruncat-o doi? Doi față la prag. Așa. Bă, ce pula căluia, nu-mi pula, mergi chișul. Hai să mutăm salteaua de aici. Stă, mă, se duce? Dar oricum nu putem să-i chemăm acum la cântar, pentru că nu a terminat cântarul. Da, se pare că până la urmă și rugăciunile ne-au ajutat. Acel tatăl nostru, nu Mircio, a fost de bun augur. Vine pe culoare acum, Radule, pe rugăciune. E pe rugăciune. Nu mai ține nimeni cont de îndemânare, de nimic. Bă, unde bagă Dumnezeu ochiul, bagă și pescarul mâna, nu? Mhm. Stai că mi-a deschiulat salteaua. Îți place și ție la pescuit cu Total Fishing. Uneori. Uneori, de ce să nu recunosc, da. E frumos. Sunt momente frumoase pe care mi-am dorit să le expunem. Bă, trebuie să-i mulțumesc și eu lui Sorin acum că mi-a dat... voie să fac drill cu domnul Tengo. Da, frumos, frumos exemplar. Cât îl estimez? Că nu am reușit să... Nu, nu știu, e 8 ani, nu ani, zic car, maxim 10 kg. 80 kg ca să... Cât nu estimez? Spun nici prea puțin, nici prea mult. Pregătesc? Încercăm să vedem ce mai... Andrei Gabriel zice că butelia ușii are 5 kg. Hai mă, care mai mult de 5 kg ăsta. Cum mă, ăla 5 kg? Așa ne zice Andrei Gabriel. Are 1 metru și 10 lungime. Deci la cât salteaua? 5... E o butelie. Ce? Păi n-are salteaua aia, are 1 metru și 10 lungime. Hai lasă-l că e butelie, tot ce înseamnă 10 kg e butelie. Oricum e, dă-l încolo că e butelie. Ce e mai contează? Bun. Bun. Să mai vină vreo 10-20 ca ăștia și aveți, suntem... Aveți date 150 de kg la primul cântar? Cât aveți? Nu știu. A, deci nu sunteți pe acolo undeva, nu contează exact, doar ca reper, așa, să vedem cam ce activitate a fost în față. Te întreabă Dani Marin dacă tu ești în schimbul de noapte. Mircio. Pescuiesc până la vreo 2-3, mă țin grisinele. Te țin, a? Da, mă ține. După care? Somn. Nu, a tâc-tâc, a îngănit-o și a lăsat-o. Doi a plecat pe randă, a fost gherlă. La ce a intrat? Întreabă Marius Carp Green. Cu două dumbbell-uri. Am revenit la două dumbbell-uri LED. Ananas cu mango. Uite, Ionel Tudor ne spune că e de la Pepsi. De. Uite, eu mi-am luat apă să fac cum a făcut Ronaldo. Și ăsta. Am înțeles, tu ești cu apa acum. Nu am băut apă mie. Da. Am zis asta lui băiat, da? Dar se și prins. Da. Să mai aduce aminte puțin mai devreme când ți-am zis un lucru, că mi se întâmplă de foarte multe ori și s-a și întâmplat. Da? După cântare am părăsit, am început să pescuim în afara patului și am zis că bă, de fiecare dată am prins pești mari, am... Uite, ca drept dovadă, na. Să adeverește și ceea ce am spus mai devreme. Da? În afara patului de nadă.
Da, în afara patrului de nadă, uite, am schimbat strategia. Nu mai pescuim acolo. Ne-am retras după cântare, a trecut o oră și ceva. Știi? Ne mai având trăsături, am schimbat de două ori lansetele fără rezultat și Marian le-a aruncat mai aproape, nu a mai insistat, nu a mai aruncat. Practic, noi într-o oră am văzut 3 ciortani la kil și l-avem pe ăsta estimat undeva la 90 kg, da? Deci sunt 13 kg prinse într-o oră, alții poate îi fac din 2 pești. Da, dintr-un pește noi am făcut din 4, cum s-ar spune, nu? Da. Vezi tu că... Dacă pescuiam în față, unde auri, băbeuri, sunt pești mai mari, mai altfel abordezi acolo, ai trăsături, stai mai mult pe o trăsătură, aici fiind ten, schimbi, reîmprospătezi, momeala, momitor, cade după momitor, mai vin carași, ciugule, mănâncă, consumă din nada respectivă, îți trebuie tot timpul să ai ceva jos, că dacă nu ai, pleacă. Am înțeles. Deci, practic, asta 5 e o zonă de test al apului, se știe clar. Da, în partea asta din spate, pe la standul 10, 9, 10, se prinde mult mai bine spre capăt, tenul. Am auzit un mamă. Da, s-a împiedicat în... Estimezi? Și când am avut atunci locuri în față, pe aur și am pescuit, dar fiind faptul că acolo e predomine peștele mare, nu prea îți vine să dai după ten, că îți aduni și ciortanii, poți să-ți... Te tai oricăi, singur, cum se spune. Oricăi locul cu ciortani, cu pești mici. Bine, depinde și de concursul în sine sau de partida pe care vrei să o abordezi. Pescuiești la boile scurat, cu două boile sur la săculeț, pat de nadă pe lângă pat și automat că acolo ai și rezultate. Poate că nu din prima zi, dar poți să ai pești frumoși. Da, putem spune că intrăm în, kilo, mulți pești. Intrăm în zona mecanizată a concursului ca evoluția voastră, adică se pun și se controlează din ce în ce mai bine bazele unei strategii care prevede ziua ten și noaptea bilă. Crap sau mergem la ciofi? Cum? Nu mergem la ciofi. Practic păstrăm aceeași strategie cu ceea ce am plecat, da? Am plecat cu boile în stânga și cu momitoare și cu popapuri la ten, unde am prins și ciortani. Sunt un semn bun ciortanii pe zona de ten? Da, prins pește. Asta e cel mai punctabil. Asta e cel mai important. Și vezi tu, e chestia aia pe care, bă, dacă tenul nu și-a făcut apariția, poți să lovești câte un ciortan, poți să lovești câte un crab, câte un noar, zecar, doșpar. Noi am pățit-o. Da, am prins, așa, pe stilul ăsta, insistând noaptea cu o lansetă, două, și să ne tragă chiar pe aia cu tengo, cu nada de tengo, pe... Cred că ne pot ajuta colegii cu un cadru pe lansetele în așteptare să se vadă acel LED de mango. Da. Să nu credeți că e vreo... Da, da, se uite imediat la lansetele. Oricum nu se mai... s-a colorat destul de mult. Dar se vede pe lansetele în așteptare că pe lângă săculeț sunt fix trei astfel de bobițe. Ah, bravo, da. Da, se văd acolo, nu e nimic regizat, nu e că dăm cu ceva și vorbim despre altceva. Fix cu ce s-a pescuit, se pescuiește, fix același lucru se găsește pe lansetele în așteptare. Bilă cu sac solubil. Practic lanseta aia așteaptă rândul la lanseta care urmează să o scoate în cazul care nu vom avea trăsătură la cea care am prins mai devreme. Ciprian Floroiu s-a alăturat. Asta, mă, băi, nu ți-am zis. Dar ce ți-am zis astăzi? Potoleșe, abține-te, mă. Băi, dar ce Radu, spune, te salutăm, Ciprian, în primul rând și mulțumim că ești alături de noi. E târziu, băi, te rog frumos, e târziu. Radu, spune-i lui Mircea să lase concursul, să vină la Rădești, unde are cupa MG la feeder, îl aștept să participe. Zis să-ți dea câteva amintiri de la prima ediție MG când a participat. Fii atent că pe fundal se aude un telefon cu AC/DC, exact cu amintiri, cu prima cupă MG. Și acum, de altfel, am fost extrem de răcit, nici acum nu prea mă simt bine și probleme cu... Dar tu te-ai simțit bine în ultimii 10 ani vreodată? Bă, m-am simțit extraordinar de bine, că
Nu, serios, chiar nu. Căldura, iar e un factor, un disconfort pentru problemele de sănătate și sunt cu unul care ce nu... Ce se întâmpla, mă, la prima ediție când ai participat? Hai că lasă sănătatea. E, am făcut lampă pe, în spate. Pe. Fii atent ce venin a dat. Vezi ce venin a dat? Deci da, adineaur ai pus pe saltea un ten de saltea și acum te rog cu lampă. Colegii tăi să ne arate palmele. Am săturat de cât pește am prins. Da, bă, era o... Puțin mai devreme am făcut un pic de haz de necaz. Înainte să monteze Radu cadrele pe aici și camerele și i-am zis, bă, nene, Ciprian Floroiu vrea să învețe pescuitul la ten. Uite, ăsta era un motiv. Zic, tăguiește-l când pornești live-ul. Nu l-am tăguit, n-am tăguit n-am pe nimeni. N-am zis ceva... Da, nu, ferească Dumnezeu, dar n-am vrut să dăm tag nimănui. Nu-i lasă-i pe ei să vină către noi, știi cum e, nu forțăm pe nimeni să ne privească. Așteptăm să ne descopere cât mai mulți pescari aceste serii de emisiuni pe care... Vi le dedicăm, să știți, nu e reclamă, nu e agresivitate, nu ne interesează poveștile astea. Ne interesează să vă oferim cât mai multă tehnică din partea unor oameni cu experiență care scriu cumva pescuitul românesc în mai multe discipline, așa cum ați văzut și cât ne permite și nouă timpul. Mi-ar plăcut să facem ceva și pe spinning, dar toate la timpul lor, să vină toamna în primul rând. Nu că vara nu s-ar prinde, nu înțelegeți greșit, dar este greu spre imposibil să mergi cu aparatura și cu tehnica pe care noi o exploatăm acum, în miez de zi, când știm clar că șaleii se hrănesc foarte, foarte bine, pentru că intră echipamentul în protecție, așa cum mi s-a întâmplat cu Mihai Moga când am fost pe Farlow Pike Arena. A trebuit să întrerupem live-ul că puteam să facem omletă pe aparatură și e păcat de Dumnezeu să stricăm lucruri. Vezi tu ca aparatura, dar la mine Nurofenul e forță, am geanta plină. Da, da, păi cu... nu, că se lasă cu insolație, se lasă cu mai multe. Nu neapărat și cu sinusurile, sunt înfundat în... Florin Pârvu, frățică, dar ardeleanul nu stă deloc. Nu, că i-am dat vitamine. Am înțeles, Ionuț Gheorghiu ne salută din UK, salutare! Salutare! Hai să mai vedem un pește mare până în final. Ar fi interesant să mai vedem, dar ar fi frumos să vedem acum un comun, un șuit din ăla de vreo 12 kg, știi? Ar fi frumos. Ar fi frumos, da. Ar fi. Și pentru Ciprian. Uite, facem un live odată la tren între feeder și crab cu Mircea Tengo Gheran, ne amenință domnul Ciprian Floroiu. Facem când vrea el. Facem, auzi, facem, da. Și la Rădești. La Rădești? Și la Rădești, da. Înțeles. Deși că am... Mi-am propus să abordez acolo un pic pescuitul la tenă, dar n-am avut. Are ten mari la Rădești. Știu. Găurește foarte multe plase de mincioc pe acolo și din păcate la feeder minciocurile sunt mici. E o greșeală care am văzut la foarte mulți pescari la feeder. Când merg pe astfel de lacuri unde sunt tenii mari, doar s-a văzut la noi în live cum a sărit delfinul ăsta de mincioc. N-ai ce căuta cu mincioacele dedicate de feeder, te duci cu unul de crab și îl dai acolo pe mal lângă tine pentru teni. Că dacă te apuci și ți-ați drălit minciocul, ți-a fisurat coada și ți-a făcut tâmpenii, ești gata. Când vrei. Uite, Florin Pârvu ne îndeamnă să ajungem pe sacoșul turcesc. Mă, dar aia e o baltă foarte, foarte... Lasă sacoșul din ce știu eu acolo, trebuie să dai 140-150 de metri. Să... Atent nu trebuie. Din ce au mai fost poeții și cum au abordat acolo partide de pescuit, nu trebuie neapărat să nu pescuiești departe, atent. Ne salută grupul pescarilor Hoinar, mulțumim frumos băieți că sunteți alături de noi. Suntem de câteva ore bune, să știți, în live, mai și rămânem atât cât ne va permite lumina. Sperăm noi să mai vedem o captură frumoasă în standul MG Special Carp, în a treia etapă de calificări a turneului Challenge, care se desfășoară pe lacul Cenușaru. Un lac extrem de cochet, un lac foarte tehnic, unde peștii sunt împărțiți cumva pe sectoare din punct de vedere al speciei. Și nu în ultimul rând al dimensiunii. E clar că pe spate peștii sunt mai mici, predomină tenul care e mai mare din ce mi-ai spus tu. Avem trăsătură pe... Avem un drop, da, pe lanseta numărul 2. E un drop acolo. Și fii atent, după ce o să cadă aia, trage la ea. Da. Mă o să-i scot, un ten, să-i... Nu mai zic, că după aia se supără. Un moment clasic, normal, în stand. Un pescar încarcă, unul lansează, unul verifică lansetele care indică prezența peștilor. A picat soarele.
nu mai este pe Bolt, este o lumină foarte, foarte bună în momentul de față pentru filmat, să știți. Suntem și noi cu frunțile mai descrețite acum, pentru că nu ne mai deranjează soarele. Aceste, nu știu, 30-40 de minute sunt mănăcerească, dacă vreți, pentru lumea filmului. Sunt poate cele mai frumoase momente în care culorile se pot așeza altfel pe sticlă și le vedem diferit. Chiar și lacul este superb acum, vântul nu mai bate. Malul de vis-a-vis este plin de ochiuri de pești. Probabil că o să vedem câteva imagini cu lacul așa cum îl văd și eu. Să vă puteți bucura de prezența peștilor pe luciul apei. Și apropo de treaba asta, Mircea, uite, acum cred că putem să citim foarte bine semnalele de pe apă, nu? Da, este un moment bun. Mulțumim frumos, Marius, pentru gândurile bune. Valentin, da, uite, mă hidratez. Eu stau bine la capitolul căldură, o supor bine. Am aici Pepsi, da? Nu e reclamă, nu-mi place cola, asta e fiecare cu preferințele lui. Îmi place Pepsi, a fost rece, avem gheață la Lada, am venit cu Lada după noi, nu ne jucăm, să știți, am venit în miezul zilei, a fost insuportabilă căldura, ce am făcut, am băut apă, dar acum pe seară, pentru a controla puțin și glicemia, că e o chestiune importantă pe caniculă, am dat-o puțin pe Pepsi și rămân pe Pepsi. Avem și ciocolată, avem și glucoză la noi, adică luăm treburile foarte, foarte în serios. Nu ne jucăm pentru că nu e de joacă cu povestea asta. Lacul este superb, așa cum îl vedeți în imagini și voi pe Asfințit. Zici că se scrie o poveste aici. Și exact cum spune englezii, and the carp angler is feeding his bait when the sun is going down. O să avem parte și de extra cântar. Vom vedea din câte cifre este alcătuit tenul pe care l-ați văzut mai devreme. Un ten muncit, un ten care a sărit din plasa minciocului de mai mult de 3 ori. Ia uite. Da, în plăcuța de la 14 a sărit un exemplar superb. Ne salută băieții de la MG Cluj, fire întinse. Persa Mihai. Persa. Persa, nu cunosc. Da, sper să nu fi pocit numele. Vine Persa, Paștele, da? Acum la anul. Vine Paștele acum la anul, nu? Păi în contul greșelii mele, domnul Persa, aveți primit 3 saci de alună tigrată total, boilis total, de la Mircea, ca să reparăm greșeala. Hai, vine martori. Întrebare pentru Mircea, te salutăm, Ivan Cristian Mihai. Ce caută standul 20 extrem de îngust în concursurile de calitate de pe Cernușaru? Păi ăla e standul, ce să fac? Păi cum adică, ce are standul dacă e îngust? Nu e adânc, nu e apă, nu umblă pește? E foarte îngust acolo. Așa? Ba da. Și nu umblă peștele pe el? Ba da, s-a prins pește. Acum pe caniculă... Unu doi, sau doi? Doi. Trebuie să-i mai dăm niște bolisuri pe... Nu, ce să faci, când să poți echilibra toate sectoarele, trebuie să ai câte 7 pe fiecare sector și de acolo să pot face rezultate pescuind la ten. În general, zonele înguste ale lacului, eu cred că sunt și zonele de tranzit, unde eu nu cred că peștii nu circulă. Din contră, mie îmi plac zonele cât mai înguste pe un lac, pentru că am acces la malul unde el știu că patrulează. Mai mult decât atât, așa cum ați văzut și în imagini mai devreme cu lacul, în imaginile cu lacul, în fața noastră discutăm de un mal abrupt, ceea ce înseamnă că prezența șanțului de acolo, că șanțele sunt egale pentru toți. Un mare avantaj că este mai îngust lacul, din punctul meu de vedere. Cred că doar singura chestie pe care eu aș face-o dacă ar fi vreodată să pescuiesc un regim de concurs pe o porțiune de lac mai îngust și aș face, aș băga mai multă nadă. Și liniște, și evident. Mai multă liniște, da. Mai multă liniște, dar în primul și în primul rând aș mări cantitatea de nadă pentru a-l convinge și a-l determina să rămână acolo. Și aș pescui extremitățile, nu știu, aș face ceva, n-aș sta așa că aolo e îngust și nu mai particip. A, nu, cum să... Nici nu trebuie să iei în calcul așa. Dacă pleci pe premiza asta de acasă, ce? N-ai tras standul bun, te-ai urcat în mașină și ai plecat acasă. Nu, mă, nu. Nu există așa ceva.
Vezi tu acum, în momentul ăsta, stechii pe acolo care nu știu ce au făcut, nu s-a publicat încă clasamentul, în prima zi. Știm exact, da. Nu poți să dai, poți să ai surprize, vezi că poate să dai ceva. S-a făcut și calitate, nu, Mariane? Că voi mă știți mai mult, pe, la, pe 20. Cum e standul 20, băieți? Cantitate, săptămâna trecută, 500 kg, calitate foarte slabă, cea mai mare peste 7 kg. Seamă, 7 kg nu e neapărat mic, dar dacă spui 500 de kg... O jumătate de tonă, pe jumătate de tonă? Ăla e stand prost la jumătate de tonă? Nu. Ok, nu e bun la calitate standul, dar... Și nu are lățime. Nu are lățime, asta e un, mă rog, un dezavantaj. Nu e, eu nu văd dezavantaj. Nici eu. Pescuiești așa frumos. Dacă ai prins 500 de kg de pește pe standul ăla, n-are cum ca standul ăla să nu țină și pești mai mari. În spatele nostru e mare agitație, s-a luat un ten. Au luat și un ten, da. Au luat și un ten. N-ai mă cum, ai prins 500 de kg pe standul ăla, e clar că ține și pește mare, doar da, că... Da, dar el a întrebat de ce... Asta e balt, așa n-ai ce să faci, de ce, ce caută în concurs... Sunt foarte multe lacuri care au 20. Și standuri care nu sunt la fel de productive. Echilibrat pe sectorul lui, pare un pic dezavantaj, dar la fel, poți să stragă pești, măr, să abordezi... Dacă standul îți dă 500 de kg, așa cum s-a întâmplat la ultimul concurs, nu înseamnă că e un stand neproductiv. Nu. E un stand productiv, e 500 stand... de kg. Nu, e bun. Și acolo pe spate e o metodă bună, mulți s-au folosit de ea și pot să ți-o spun că în momentul în care au început concursul, mulți nu au, foarte multe echipe n-au aruncat lansetele, nu au nădit, nu au făcut absolut nimic. De ce? Ca în momentul în care concursul începe și toată lumea aruncă, toți încep, aruncă lansete, nădesc și așa mai departe, peștii au o zonă de retragere către gardul respectiv, știi? Și dacă ai răbdare și încredere în strategia asta, să nu arunci lansetele timp de 2 ore, poți câștiga foarte mult, pentru că odată ce peștii ajung în zona respectivă, se vor întoarce în lansetele tale și vei aduna la ei foarte mult și poți să... Uite, știi tu ce spune Dani Marin, apropo de standul 20? Ce? Poate, dar de fapt se vede, ce că zici? E public comentariu. Eu nu văd că n-am ochelari, nu. Bătrânule, standul 20 a dat și calitate. Nici o partidă nu seamănă cu altă. Eu am făcut calitate de aproape 11 kg din 5 pești. Au ieșit pești frumoși pe standul 20. Contează mult și abordarea. Iar Cristian Mihai ne spune că la un concurs la care a participat în iunie a prins peste 100 de pești sub 5 kg. Poate, dar în ce perioadă, depinde, nu, uite, primăvara, peștele se retrage acolo, fiind apa mică. S-a prins de 20 pe standul la primăvara. Da, da, da. Când dintre el bătaie, altceva, da, când se retrage acolo, da. E o zonă foarte bună pentru depunere. 2 ăla trebuie scos, tată. 2? Da, pe a de 2 ore. I-am nădit eu mai devreme pe ea, am mai bengănit-o un pic. Suntem în așteptarea primilor crapi de după lăsarea soarelui. Lacul arată superb în cadru, așa cum îl și vedeți de altfel. Bine că s-a dus soare și țaia și soarele la căldura aia. Suportabilă. Foarte greu. Da, da. Mulțumim, Chicinas Adrian, ne salută și ne urează și ne dorește fire întinse. Mulțumim, mulțumim mult. Da, da. A fost o evoluție interesantă de când am intrat în live și până la acest moment. A standului mă refer, pe strategia pe care ți-ai propus-o. Am văzut și pești mici, am văzut și un pește, un bonus, dacă vrei, hai să-i spunem un bonus. Hai mă, nu e... De ce mă, nu e bonus? Hai mă, eu am prins de 19, nici nu pot să mă fac poză acolo. Ce treabă are mă, ce ai făcut acum 2 ani cu ce facem acum? Păi ce să faci, mă, mai acum eu trebuie să mai fac un lans. Pentru evoluția asta, pentru evoluția standului, este un bonus. Da. Nu e de neluat. Suntem în prima zi de concurs, Radu, doar câteva ore... Nici nu poți să tragi niște concluzii. Nu știm ce au făcut celelalte echipe pe sector.
Știm exact cum de regulă, prins. Cât de mult contează și ce anume te interesează din rezultatele celorlalte echipe pe celelalte standuri? Ce urmărești din acele cifre care se publică cel mai mult? Păi te raportezi în primul rând la vecini stânga-dreapta ce pești s-au prins. Da? Poți să determin dacă pe capătul bălții, pe ultimele standuri, 20, 21 și așa mai departe, s-a prins mai mult. Înseamnă că e peștele cantonat acolo. Adică există mai mult pește, că din punctul nostru de vedere aici, pe standul ăsta, până în momentul de față, noi am prins exact tot ce s-a putut prinde. Cred eu că mai mult poate că am fi putut prinde, doar dacă pescuiam cu toate patru lansetele pe momitor și nu scăpam peștii respective, atâta tot, care i-am scăpat. În rest, cred că... Uite, Filip Florin ne spune bine. Că peștele mare circulă pe toată balta cenușarul. Asta e o particularitate frumoasă a lacului și da, asta e într-adevăr egalitatea de șansă până la urmă, că îți exploatezi sau că ți-ai ales o strategie prin nadă, prin granulație și e definitorie. Da? Strategia este definitorie pentru ce fel de pește vei aduna. Păi ce frumos a picat asta la salce acolo. Da, am urcat-o sus. Uh-huh. Trebuie să-mi pun telefonul la încărcat, că nu mai am baterie la telefon. Poți să mergi să-l pui la încărcat, că nu se supără nimeni, să știi. Avem mai acolo pizele. Un Nurofen de la că... Tare, măi. Pune-o și mie la. Și un Nurofen. Să adun, te rog că... Stai aici, lasă-l jos, lasă-l jos aici. Stai că trebuie să iau un pic de apă. Ia uite că pune și mie. Păi n-am cablu. El mașina, adu-mi și mie. Cred că se apare întreruperi la live, sper că nu. Nu e așa, mi-ar putea că s-ar fi întrerupt, dar nu cred. S-a întrerupt? Nu s-a întrerupt, suntem în continuare ancorați aici, suntem bine. Doi, e bine. Dani Marin confirmă ideea că peștii mari se plimbă pe lac și pot răsturna clasamentele. În orice moment. Urmează să vedem cântarul, avem un ran pe lanseta numărul 2 care... Acum a aruncat-o pe la salci. E ten și ăsta. E ten și s-a ridicat sus. Mă băgați pe mine la minciuc. Hai că vă arătăm. Să vedem niște imagini de pe lac cu trilul. Ușor. O să ne ajute băieții de la cameră să ne uităm pe lac puțin, să vedem că, uite, peștele a ieșit, e sus. Este primul indicator că avem de a face cu un alt ten, se pare. Vine repede spre mal. Vine, ia uite ce viteză are. Deci incredibil cu ce viteză vine la mal. Păi nu că știe că vin eu la mincioc, de-aia face așa. E sus. Băi, ești nebun, ce are mă? Abia a fost terminată. Nu e ten până la urmă? Nu e. Lasă-l, gata, lasă. Bun, a, deci ce nu e ten. Culoare au, băi, nene. Ia uite ce șortan a venit, de ce-i că e ten. S-a ridicat, uite-l acolo. Deci până la urmă n-a fost un ten, nu? S-a purtat ca un ten, a ieșit. Hai că-l punem aici, cu valuri. Dar cel mai important a venit foarte repede, la cât? La 3 minute de la lansare, cred că a fost. N-au fost 3 minute, nu? Acolo trebuie să dăm rec. Vezi că s-a rupt și ăsta. Mamă. Pune momitoarele alea. Stai. Doar mai cu ăsta lasă. Mircea pune la sac un exemplar de comun, undeva așa la vreo 2,5 kg, 3 chiar, pe acolo cred că e. Da. Dacă nu greșesc și urmează să vedem din câte cifre este tenul care l-am văzut mai devreme și care de 3 ore a sărit din mincioc. Eu vă recomand să mergeți cu salteaua mai sus. Sunteți prea lângă apă cu ea, băieți. Ne pregătim să vedem. Vedem imediat din câte cifre este peștele prins de Mircea.
Înțepadă Sorin. Înțepadă Sorin. Cât are? 7550. N-are, mă, 9 kg? N-are. N-are. Uite, vezi, asta e pescărească. L-am umflat noi în așteptare, le-am îmbătat cu apă. Dă-i tu fișa. Da. Fișa. I-a dat-o? A, nu, nu, nu. A. Da? Nu, chiar am, vă rog frumos. Ce vrem cu hoșcă, bătrân? Hai, că știu că îmi pune degetul. Păi, să încă, bă. Pa, mulțumim. Hai, mă, să schimbăm monitorul ăsta, că nu sunt bune. Se aud și grelii, să știți, lacul e liniștit, nu mai bate vântul. E ca și cum n-ai mai vrea să pleci de aici. Totuși, pe de-o parte, este frustrant să vezi că... Adică există bucuria trăsăturii că la sub 3 minute ți-a venit un pește, dar este frustrant să vezi că nu este peștele pe care îl așteptai. Face parte din regulile jocului și nu rămâne decât să-ți faci treaba până la capăt, așa cum ai făcut-o și până la momentul actual. Adică nu trebuie să te degradezi psihic văzând că scoți pești mici. Important este că îi scoți. Se schimbă momitorii, pot să vă spun că forma celor pe care îi văd acum montați este total diferită. Acum s-au desfăcut sârmele la momitorii. Se pot desface sârmele, dar există și părți bune atunci când schimbăm momitorii, pentru că se modifică și cantitatea de nadă pe care o adaugi. Aici, da, prin formă, în primul rând, poți să faci un plus de un aport suplimentar de nadă pe vad. Sac. I-am dat fără sac. Am uitat imediat. Da? 53 minute. Bun. Uite. Da? Asta e informație care nu o să o dăm mai departe. O informație de inside a standului. Rămâne aici. Și rămâne aici, dar într-adevăr există o modificare minoră care a făcut diferențe majore, ca să zicem așa. Hai să vedem că se mai vede. Dacă se repetă, este clar că pe acolo trebuie să se ducă exact toată povestea. Ia vino încoace. Nu, lasă-o să o vedem și noi. Ia vino încoace, fată. Hai, vino încoace să te facem vedetă. Vino să-ți dau ceva. Hai. Avem un invitat special. Ia uite-o. Avem un invitat special. Ia uite, Mihai, ce avem aici. Avem un invitat special. Hai să facem un prim plan. E una din vedetele lacului. Ce faci, frumoasă? Mâncătoarea de boilisuri. Ia e. Pețulino, uite-te încolo să te vadă băieții. Așa, fat. Îi place. Păi, îi place să fie mângâiată. Vino încoace, așa. Auzi? E, da, vezi? Uite-te un pic. E, uite cum se poate. Eu nu văd fără ochelari. Ce să vezi? Întreabă Dumitrache, ia vezi, ia un... Dumitrache Cosmin, salutare! Pentru lansări la distanță, având un fir de 0,25 cu înaintaș, ce greutate ați folosit pentru momitor? Da, eu folosesc 60 de grame. Ce faci, fată? Poți să folosești și momitor de 80. Dar depinde și de distanță. Depinde și de distanță, depinde mult și de lanseta pe care o folosești, dacă îți permite să încarci mai mult. Uite ce-i place la mângâiat, uite cum a ridicat capul soprana. Și cam... Așa ai putea, ți-aș recomanda să folosești momitor de 60 pentru a lucra la distanță. Tija momitorului să o tai, să nu fie foarte lungă, deși te ajută dacă e foarte lungă, dar după două drill-uri se rupe foarte repede. Noi le ajustăm, le scurtăm la, cred că 7-8 cm, estimez așa. Nu, nu avem o regulă. Cam atâta pot să îți recomand. Asta este un moment ăla cu iz de aer englezesc, aer britanic, știi? Suntem într-o partidă de crab. A venit seara, avem un câine care ne ține companie, știi? Feng Shui e la maxim aici. Suntem zen.
așteptăm o trăsătură pentru că lumina scade din ce în ce mai mult, să știți. Noi mai putem să mai rămânem, dar nu pentru foarte, foarte multă vreme. Îmi doresc ca în aceste minute pe care le mai petrecem împreună și alături de voi să aici pe lacul Cenușaru să mai bifăm exemplare frumoase. Ce te cheamă colegii, ai auzit? Da, da, dar eu cred că e vorba de asta, mică. Păi cuțu, da? Dar nu te prind eu pe tine? Da, nu te prind eu pe tine? Am un fir solubil delegat cărlige, știi cum? Abia aștept să-ți fac vreo două munturi mici în noaptea asta. Fii atent că asta nu vrea să plece, e chemată, dar nu vrea să plece. Se simte bine aici. Ai tu un farmec aparte simte. Așa. Tu, că e la tine în brațe. Ce fata acolo? Ia, du-te, ia, vezi. Ia, hai. Aș folosi la lanseta 1 acolo pe patul de nadă un boilers critic echilibrat. Mariane, da? Un critic. A, avem acolo un ăsta. Uite ce ne zice aici Vali, Vali Mardar. Salutare, Vali. A venit din Amovista, intră în scenă un pește mare. Ține-te, Mircio, auzi. Vine un pește mare. Ce mai facem, domnul Vali Mardar? Uite, domnul Vali salutare, Mardar Vali. E aici cu noi. Te salutăm, Vali. Salutare, Valică. Mă bucur că ești printre noi. Da, i-am schimbat, avem sunet. Am rămas fără acumulator pentru câteva secunde. Avem o trăsătură pe lanseta 2, se pare. Tot pe aceeași lansetă. Aceeași lansetă. Băi. Și îl mai lăsăm să vedem ce se întâmplă acolo. E în drop. Vezi, nu e hotărât. Adică dacă te iei după primele reacții de swinger, zici gata, l-am luat. Dar uite că trebuie să aștepți puțin, să vezi exact ce se întâmplă. Na. E indecis. Vezi că e tot la aceeași lansetă care am aruncat-o. Uite că pleacă, dar în final a plecat fără pe sac. Pe patru de nadă, da. I-a luat trăsătura. Da. Este fără e sac, este secretul, da. Fără sac este acum, secretul, da. Facem referire la altceva. Schimbare, da, de strategie. Exact. Da. Nici nu a trecut 5 minute, cred. Nu. Cum e, Sorine? Este? E bun. E bun. Adunăm. Mic, mare copil. Ia uite, Claudiu Galea. Salutare, Claudiu. Domnul Mircea, dumneavoastră capitan nejucător. V-ați luat poziția de manager? Ce să fac, Claudiu, că am și o vârstă. Nu mai pot să mai îmi permit acum. Te descurci, Soline? Da. Ba, ne auzim. Eu zic că ne auzim. Cineva mi-a spus că nu se aude. Eu sunt convins că se aude, că suntem bine. Și a revenit sunetul, să știți. A trebuit să schimbăm și noi niște baterii. Da, să pun pe asta. Vede la mine. Asta trece. A, e bun. Lasă că-l bag eu în sacul ăla. Să o faci tu lanseta. Marine? Vin acum, tu ești acolo pe... Da, se aude perfect și îmi mulțumim frumos. Am remediat problema. Eu am văzut dimineața un avion când dansa un elicopter.
Nici ce ai pus pe glume, să știți, încearcă să țină moralul în anumite limite pentru echipă. Nu este simplu să treci prin drill-uri cu pești foarte mici. Printre altele, rolul echipei este să rămână închegată, să știți, până la momentul la care se pune stop concurs. Până când câștigă Dinamo, dacă s-a uită Claus. Păi a venit Dinamovista, n-ai văzut că a venit mai devreme Dinamovista. Faci ce faci și dai în Dinamo. Dar este important să mai scap și o glumă în stand. Toată lumea este cu nervii întinși la maxim, toată lumea așteaptă rezultate. Multă muncă pe zi, pe caniculă. Băieții mai au de durat încă două zile jumătate, nu? De caniculă. Duminică da. La prânz sau când e? Duminică când? Duminică la prânz, da, să te emin. Duminică la prânz. Două nopți mai răcoroase, ce-i drept. Schimbare de momitori, mai multă nadă. Sunt câteva mici ajustări care s-au făcut în primele ore de concurs. Probabil că băieții se îndreaptă către o cifră frumoasă la finalul acestei zile. Și asta nu e un lucru rău. Gata, Radu, scuze, am revenit. Nicio problemă. Acestea fiind spuse, eu cred că intrăm în rutina de noapte. Și o dată cu rutina de noapte se va schimba și strategia voastră. Consider că am reușit să discutăm destule aspecte legate de abordarea unui concurs la start de manșă, ca să zic așa. Informații suficiente care ar trebui să vă aducă vouă plusuri în bagajul de cunoștințe. Sper că v-a plăcut astăzi la pescuit cu Total Fishing pe malul lacului Cenușaru, unde în compania echipei MG Special Carp și mai ales cu ajutorul lui Mircea Gheran am reușit să parcurgem câteva prime ore în ceea ce se numește etapa a treia a turneului Challenge, o etapă de calificare pentru cele mai bune primele șapte loturi care vor puncta atât calitate cât și cantitate. Dacă sunteți curioși de evoluția acestui concurs în zilele următoare, veți avea la dispoziție pe social media clasamentul care va fi oficial publicat. Eu nu pot decât să vă mulțumesc frumos pentru prezență, Mircea, să-ți mulțumesc și ție pentru deschiderea și transparența pe care ni le-ai oferit. Și eu vă mulțumesc și vă mulțumesc tuturor celor care au fost prezenți și le urez numai fire zbuciumate, ca și să nu mai zic banalul fire întins. Da, îi mulțumim și lui Bogdan Caba, care a fost alături de noi o bună bucată de timp și am reușit împreună să ajungem la câteva concluzii care spun eu că ar trebui să fie cumva reguli generale în ceea ce se numește pescuitul și comportamentul crapului. Discutăm de prezența pe lacul Cenușaru pentru prima dată a unui pescar care în același timp este și administrator de lac. Și a fost, zic eu, un echilibru perfect între Mircea, care nu este la prima apariție pe Cenușaru, și Bogdan, care face primii pași către această locație. Au fost multe lucruri frumoase. Am văzut un amur care a sărit, un ten care a sărit din mincioc de vreo 3 ori. Multă muncă în stand, nu? Da, fără muncă nu se poate. Cu asta cred că... Da. Și cu momel de feeder se poate, da? Să punctăm faptul că s-a pescuit un momel de... La cârlic s-a pescuit cu momel de feeder. Dumbbell-le. Pe final de emisiune, așa cum vă spun de fiecare dată, blogul îl avem, este disponibil, citiți-l. Canalul de YouTube unde vă invit să vă abonați, pentru că aici veți găsi aceste live-uri de fiecare dată. Vă mulțumesc celor care ați creat frumoasa comunitate de pe canalul de YouTube al magazinului Total Fishing. Sunteți peste 4.000 de membri. Pentru mine este o cifră foarte, foarte mare. Nu știu câți dintre noi își pot imagina că se adresează unui grup de 4.000 de oameni. Seamnă mult, să știți, 4.000 de oameni. Iar pentru cumpărături, produse MG și saci de bile Total MG, www.totalfishing.ro. Sunt Radu Dăscălescu, vă mulțumesc frumos pentru atenția cu care ne-ați urmărit și ne-ați distribuit această transmisiune de pe lacul Cenușaru.
Până data viitoare, să ne vedem cu bine la pescuit cu Total Fishing. Toate bune! La revedere!